Vreau să vă spun câteva chestii concrete de cum se face lucrarea lui Dumnezeu. Că foarte mulți cred că lucrarea, dacă ții regula asta și asta și asta și asta, ești mântuit. Regulile sunt bune, dar să știți că nu ajută prea mult. Eu nu zic să nu le facem. Iisus zice pe asta să le faceți și pe celelalte să le lăsați nefăcute. Eu nu zic că nu trebuie să le facem. Ideea este că dacă nu le ai toate la un loc, e ca și cum ai avea o mașină cu motor fără roți. Dacă nu le ai toate la un loc, și maturitatea, și înțelepciunea, și să le pui toate la un loc, numai una nu merge. Și în viața asta, când trecem prin multe lucruri, Dumnezeu le îngăduie să ne învețe și de obicei oamenii nu învață. Vreau să vă dau un exemplu concret. Am fost chemat să mă mut în Lexington în urmă cu 8 ani. Când m-am mutat în Lexington, Lexington este un oraș extraordinar de secular. Când zic secular, un oraș extraordinar de bogat. Când a căzut economia în 2008, vă amintiți, nu? În 2008. Când a căzut economia și în America oamenii își pierdeau case, își pierdeau servicii, n-aveau unde să se ducă, erau disperați. Intraseră în panică. Când a căzut economia în 2008, în Detroit, șomajul era de 18%. În Chicago, șomajul era de 14,7%. Știți cât era șomajul în Lexington? Lăsați-mă. Știți cât era șomajul în Lexington? Aveți idee? 2,2. Ce vă spune asta? Economie puternică. În Lexington, jumătate sunt milionari și jumătate sunt baptiști. E rău să fii baptist? Nu! Sunt o groază de oameni buni între ei și sunt o groază de oameni răi între noi. Sunt oameni buni peste tot și răi peste tot. Nicio problemă. Domnul să-i binecuvinteze. Care-i treaba? Care-i problema? De ce am zis că erau baptiști? Pentru că nu se poate lucra. Când te duci să vorbești cu ei, zice, eu sunt salvat. N-am nevoie. Nu poți să-i spui nimic. Că omul e salvat. Ce să-i mai dai mai mult decât salvare? Dacă e salvat, e salvat. Și cu asta basta. Într-un cuvânt, milionarii n-aveau nevoie de Dumnezeu, că zice, băi, ce? Nu-mi trebuie nimic. Și baptiștii erau deja salvați. Când m-am dus la biserică, primul lucru, când am început, am ajuns acolo într-o joie, mă întâlnesc cu comitetul și vine prezbiterul prim, un tip așa înalt și slab, șeful Spitalului Viei, Spitalul de Veterans Affair, Spitalul de Veterani de Război. Ăsta era șeful spitalului, care lucra cu soldați care vin din război. Primul lucru, vine ăsta, un tip așa slab, care merge pe bicicletă în fiecare zi și la serviciu și peste tot, și vine așa la mine, zice, băi, pastore, eu n-am încredere, mă, în voi. Voi sunteți niște manipulatori, măi. Așa m-a luat. Zic, mă, mă bucur să te întâlnesc. Zice, băi, eu am avut unul ca tine în familie, bă, tatăl meu, băi, a fost pastor și cânta în formația, o formație mare, care o știm toți. Așa, cânta în formația cu tare. Și ce a fugit cu o fată cu 21 de ani mai tânăr decât el și a lăsat-o pe mama. Zic, lasă, bă, că vă știu eu pe voi, pastorii, bă, când prinzi una frumoasă, te duci și tu. Așa mi-a zis. Fără glumă. Și după aceea zice, frate meu, e pastor și acum. Ce face toată săptămâna? Tu crezi că vizitează săraci și bolnavi, mă? Nu, mă, cumpără și vinde case, cumpără și vinde mașini. Ce, frate meu, lasă-mă, că știu eu, vă știu eu pe voi, pastorii, băi. Tu vii la comitet și dacă nu fac ca tine, încerci să mă convingi. Și dacă nu fac ca tine, te superi și mă dai jos din poziție. Și dacă nu fac ca tine, te duci prea toți, prea n-are vizitez până fac ca tine. Și dacă nu am încurcat-o. Niște manipulatori, măi, niște, voi controlați lumea, măi. Așa m-a luat. Eu ce era să-i spun? Și ăla e un răspuns. Când te duci la un comitet de genul ăsta, am lucrat cu el foarte bine, l-am lăsat în pace să vorbească. L-am lăsat, băi, omul are dreptate. În anumite puncte de vedere, l-am lăsat să spună, să spună, ofui, aia nu-i povestea, nu o să mă leg de asta. Trezorierul biserici. Zic, băi, care-i planul vostru? Ce faceți voi cu biserica asta? Și zice, știu eu unde vrei să ajungi. Vrei să facem evanghelizare, cum țin ăștia, evanghelizării ăștia de două parale. Zic, bine, ce faceți concret? Zic, băi, aici evanghelizarea nu merge. Ăștia sunt milionari și baptiști. Aici nu merge. Ce a venit aici Mark Finley, am cheltuit 46.000 de dolari? Niciunul, nu că nu s-a botezat, niciunul n-a venit la adunare. Ce a venit Kenneth Cox, am cheltuit 38.000. Câți crezi că au venit la adunare? Zero, n-am avut niciun vizitator. A venit cu tare, a venit, mi-a zis toate noi, toți ăștia mari, toți evangheliștii vestiți. Ia. Ron Halverson, ce a ținut aici, am cheltuit ăsta bani. Ce niciunul. Ce a venit John Bradshaw, a ținut evanghelizare, ce au venit 4 oameni. Nu s-a botezat nimeni. Ce, băi, nu merge aici, cine te crezi tu? Ce trebuia să-i spun? Lasă-vă că merge. Ce trebuia să fac? Să mă apuc să mă lupt cu ei și să avem
luptă în biserică și tensiune și conflict și se ne bate în cap în cap și se împarte biserica în două grupe, cine e cu pastorul și cine e cu presbiterul. Când se bate biserica, ce se întâmplă? Se pierd toți. Nici nu contează cine are toate. Nu e o soluție. Aia nu e o soluție. Am început să mă rog și să mă gândesc și să studiez. Și am declarat război 3 luni. În timpul în care m-am rugat în fiecare zi de la 5 la 7, 2 ore, soția a și postit o zi pe săptămână, e la mine, eu și eu postez zilnic 2 ore. Niciodată nu postez mai mult de 2 ore. Între mese sunt 2 ore, ăsta e postul meu. După 2 ore mănânc chiar și iar postez 2 ore. Dar m-am rugat în fiecare zi de la 5 la 7 și am cerut înțelepciune. Doamne, tu ai zis că cine îi trebuie înțelepciune și o cere, îi vei da din belșug. Și m-am tot rugat și m-am tot gândit. Și eu am început să-i vizitez. Păștea care, băi, pastore, voi, pastorii, sunteți manipulatori pe prezbiter, pe trezorier, pe celălalt prezbiter, că avem în biserica aia când am ajuns, ascultați cu atenție, erau 90 de oameni care veneau la biserică. Câți? 90. Așa, vedeți? 90 de oameni. Și din toți 90, erau doi care lucrau, dădeau studii biblice, aveau fiecare câte un studiu biblic, unul David și una Shirley. Două studii biblice, ați auzit? Țineți minte că acum, deci numele astea trebuie să le memorați. 92 și erau un comitet, 17 oameni, care nu făceau nimic decât veneau o dată pe lună la comitet să se certe între ei câte 2, 3, 4 ore până la miezul nopții și apoi se duceau acasă fericiți că s-au certat. Le place când se ceartă, se simt bine, după ce s-au certat toată noaptea, se simt bine, acum luna viitoare se ceartă iar. Și cam asta era toată activitatea bisericii. Am început să-i vizitez, n-am făcut nimic. Nu am încercat să-i conving. Ai venit să mă conving să ținem evanghelizare? Nu, tata, am venit să te văd. Le-am dus sarmale, bune. Le-am dus sarmale, le-am dus cornulețe, le mănâncă, credeți-mă, cât de zahăr ar fi în ele, le mănâncă de le rup. Le-am dus cornulețe, înghețată de casă, făcută așa bună. Și i-am ascultat, mi-au povestit oamenii de familie, de un altă, m-am rugat cu ei și am plecat, am lăsat în pace. Și pe acelea, ce pot eu să fac eu să te ajut pe tine? Să te ajut pe tine să fii sănătos, să-ți meargă bine copii, să întoarcă copiii la adunare, să-ți crească familia. Dar ce, nu vrei să vorbim de biserică, să ne spui ce planuri ai? Nu, că eu vin și plec, pastorii vin și pleacă, voi rămâneți, asta nu e biserica mea, asta e biserica voastră, faceți ce vreți. E adevărat sau nu e adevărat că pastorii vin și pleacă? Aia e biserica lor. Ei au construit-o, ei plătesc bilele, nu eu. Ei plătesc căldura, ei plătesc lumina, e biserica voastră. Eu vin și plec, faceți ce vreți cu biserica. Eu aici sunt ca să văd ce nevoie aveți voi. I-am vizitat, i-am ascultat. Ok. Programul următor care îl facem pentru copiii voștri. Ajutăm copiii voștri, familia voastră. Le-am câștigat prietenia. Nu știu dacă mă înțelegeți, dacă urmăriți cu atenție ce zic. M-am rugat cu ei. M-am rugat pentru ei cu sinceritate. Nu cu agenda ascunsă. Băi, las că mă rug eu pentru voi, dar după aceea vă vine rândul, plătiți pentru asta. M-am rugat cu sinceritate. Am încercat să-i ajut. I-am vizitat. Când erau bolnavi, am vizitat. Când copiilor erau bolnavi, m-am dus, i-am ajutat. Între timp, am început să mă rog pentru înțelepciune ce să fac ca ei să schimbe și să-și facă lucrarea. Suntem adventiști, adică noi avem o lucrare, avem o misiune. Dacă nu înțelegem că avem o misiune, degeaba suntem aici, putem să mergem acasă. Misiunea noastră nu e să mergem la biserică și înapoi acasă. Avem o misiune, noi suntem chemați la o lucrare. E foarte clar în Biblie. Nu să manipulăm lumea să-i facem adventiști. Vă place, nu vă place ce am zis. Dacă nu vă place, o să mă rog pentru dumneavoastră, vă trece. Nu să facem lumea adventiști, că poate să fie adventiști mai rău ca noi. Nu știu dacă m-ați înțeles ce am zis. Ci să-i ajutăm să-L cunoască pe Dumnezeu. Și apoi Duhul Sfânt îi face adventiști dacă trebuie sau nu și când trebuie. Noi trebuie să-i ajutăm să-L cunoască pe Dumnezeu. Când zice că ieșiți din Babilon poporul meu, poporul Dumnezeu e în Babilon. Mai sunt încă mulți oameni sinceri care sunt în Babilon. Și mulți din biserică o să cadă și aia din Babilon o să fie mântuiți. Dumnezeu are oameni sinceri peste tot. Mulți foarte buni, care vor veni în ceasul 11-lea și o să fie mântuiți și ai din biserică să poată să fie pierduți. N-aș citi paragraful că mulți vor pleca când începe criza? Ați auzit de paragraful ăla? Ok. Eu nu zic că biserica e rea. Biserica e bună, în general. Dacă orice instituție are probleme. Așa că să nu ne ducem cu iluzia că dacă sunt adventiști înseamnă că sunt și mântuiți neapărat. Și că dacă ăla nu e adventist înseamnă că e pierdut neapărat. Dumnezeu iubește pe toți egal. Dumnezeu vrea ca niciunul să nu piară. Vrea ca toți să fie salvați. Și vor fi foarte mulți oameni care vor fi judecați după cunoștințele lor, nu după faptul că au fost în biserică sau nu. E bine să vină la biserică? Da! E bine să fie botezați? Absolut! E bine să creadă tot? Absolut!
Dar aia nu înseamnă că dacă ești în biserică, ești mântuit. Și că dacă e la afară, ai pierdut. Să nu ne înșelăm singuri. Ok. În concluzie, eu m-am rugat, ce facem noi ca biserică? Să ajungem la oamenii ăia, fără să-i manipulăm, ci să ajungem la ei cu sinceritate. După 3 luni de rugăciune eram la Camp Meeting. La Camp Meeting te duci, pui corturile, vin toți din toată conferința, acolo 7, 8, 10, 15, 20 de mii de oameni și sunt corturi. Un cort imens de 2-3 mii pentru adulți, un cort de 500 pentru copii de vârsta asta, un cort pentru asta, toate vârstele. Și fiecare acolo se duce și la diferite seminarii și ascultă. Pastorii se duc o săptămână mai devreme și organizează toate evenimentele și apoi supraveghează. Deci nu e concediu pentru pastori. În timpul săptămânii alea, ziua puneam corturi, noaptea în loc să dorm, mă rugam 2 ore seara, 2 ore dimineața. Și am spus, Doamne, dacă nu-mi dai înțelepciune ce să lucrez, nu fac nimic. E cel mai ușor. Doar continui să-i vizitez, de câte ori mă duc pe la cineva, mâncăm împreună, ne rugăm împreună și acasă. Nu fac nimic. Trebuie să-mi arăți tu că orice aș face nu merge, ăștia nu mă ascultă. Orice le spun, nu merge, am încercat-o. Trebuie să-mi arăți tu ce să fac. Aveam deja 3 luni și jumătate de rugăciune, eram deja într-a 4-a lună de rugăciune. M-a trezit Dumnezeu pe la 2:15 într-o noapte, cu o groază de idei în cap, dar vă spun că așa era o ploaie de idei. N-am avut nicio viziune, nu am avut niciun vis, nicio voce, nimic, doar că aveam idei. Și tatăl meu îmi spunea așa, că ce, băi, ce ții minte uiți, numai ce scrii ții minte. Nu știu dacă ați auzit ce am zis. Ce ții minte uiți, ce scrii ții minte. Ai o idee, citești ceva și, bă, ce idee. N-o scrii și mâine ești, bă, a fost o idee neamapăvită, dar nu mi-amintesc. Scrii odată. Așa că pe la ora 2:15, când m-am trezit cu ideile în cap, m-am apucat și le-am scris. Și mi-a luat până pe la 4 dimineața, am scris vreo 4 pagini, așa, tot, am încercat să mi-amintesc toate ideile. După ce le-am scris, după aceea m-am rugat și am zis, Doamne, dacă e de la mine că mănânc toată noaptea și că n-am așa, n-am cum să fac, eu prostie. Dacă e de la tine, nu prea arată bine, arată prostie, arată nebunie. Că Dumnezeu când îți dă o idee, totdeauna ți le dă rele, toate sunt pe dos. N-am auzit de nicio idee în Biblie să fie bună, serios. Adică îi spune lui Noe să clădească o corabie. Ce corabie când n-a plouat niciodată? Ai o idee bună? Îi spune lui Moise, lui Iosif, te voi pune peste frații tăi și îl pune în pușcărie. Totdeauna pe dos. Arătați-mă un loc în Biblie unde lucrurile merg bine. Planul lui Dumnezeu de obicei merg în direcție greșită. Dar e bine că Dumnezeu întâi te duce în jos până să te ducă în sus. Că nu te poate folosi până nu înveți anumite lecții. M-am apucat și am scris și pe aceea zis, Doamne, dacă e de la tine, te rog să confirmi că e de la tine. Și m-am rugat până pe la 7. La 7 sună telefonul, era Ed Schmidt. Ed Schmidt e profesor, doctor în Andrews, predă evanghelizare. Ce, băi, Pavele, sunt Ed la telefon. Zic, știu. Ah, nu prea îl sufeream. Prieten bun, dar nu prea îl înghițeam, că când m-am mutat în lecție, m-am rugat să vină să țină cu ăștia. Bă, ăștia nu cred în evanghelizare. Vino și învață-i cum să țină evanghelizarea adevărată care merge, nu așa de formă de hai să ne facem datorie. Cheltuim bani și ne descurajăm că n-a venit nimeni și data viitoare nu mai vrem să facem. Și mi-a zis, nu pot să vin, că sunt programat pe 2 ani înainte. Și a zis, lasă că mă chem tu să vorbesc despre rugăciune, să vezi răspunsul meu. Păi dacă eu te chem și nu vii, tu ce crezi că îți răspund eu când tu mă chem pe mine? Zic, dacă vrei să vin eu la tine, vino și tu la mine. Ce, nu pot. Bine, pa, pa. Mă sună acolo, bă, Pavele, tu ți-amintești că m-ai chemat să vin în Lexington? Și zic, cum pot să uit asta? Deci, ok, trebuia să vorbesc în Virginia, în august. Ei au programat vorbirea mea cu data când au graduarea Academiei. Și nu poate să schimbe graduarea, așa că am un sabat liber. Dacă vrei, vin la tine. Zic, gata, vino. Și după aceea zic, ce planuri ai, ce vrei să vorbești? Ce, băi, dacă spun eu o chestie nouă. Avem un proiect pilot, care l-am încercat în Andrews, numai pe o biserică, și vrem să-l încercăm, nu pe o biserică de studenți, pe o biserică reală, cu probleme. Și nu l-am făcut niciodată în lume nicăieri. E prima dată când îl încercăm. E pilot. Ce, vrem să-l încercăm la tine. Ok, explică-mi puțin. A încercat ăsta să-mi explice exact ce scrisesem eu pe hârtie. Exact ce scrisesem pe hârtie. Nu o să trec prin detalii, că e lung. Ia prea mult. Dar am rămas blocat. Zic, wow. Și ce, dar ce, ești ok? Zic, da, sunt ok, dar zic, m-am rugat și uite, mi-au venit ideile astea în cap și am cerut confirmare și mă sunt eu și îmi dai aceleași chestii. Oh, s-a entuziasmat tot. A venit, într-un cuvânt, nu ție evanghelizare, n-am timp să vă dau detalii pentru că ia o săptămână de training. Vă țin așa, pe punctele principale. În loc să ție te duci, ție o evanghelizare și pleci și n-ai făcut nimic. Adică noi avem pretenția ca un om să schimbe o viață într-o lună. Și noi nu ne-am schimbat după o viață, noi nu ne-am schimbat. Cum poți să schimbi un om într-o lună? E ca și cum ai fi
însărcinat și naști într-o lună și vrei să trăiască copilul. Aia nu se poate. Țineam evanghelizare cum? Începeam evanghelizarea prin evenimente publice. Ne-am dus la primarul orașului, în Lexington, și l-am invitat pe primar, l-am zis, o să avem un eveniment extraordinar la biserică la noi, prin care ajutăm orașul. Nu e vorba de doctrine, nu e vorba de religie. Ajutăm orașul. Ținem seminarii de sănătate, seminarii de familie, seminarii pentru drogați, seminarii pentru cutare. 1. 2. Mergem la toate familiile care, cât putem noi, săracei din oraș, și ajutăm. 3. Mergem la spitale. 4. Mergem la orfelinate. 5. La azile de bătrâni. 6. Mergem și curățăm parcurile. 7. Chemăm poliția. Toți îi înjură că împușcă oamenii. Noi, în loc să îi înjurăm, îi chemăm și ne rugăm pentru ei. Chemăm tot departamentul de poliție, ne rugăm pentru polițai, le dăm o masă. Dar ce, dar voi vreți să-i chemați să facă adventiști? Așa e? Zic, măi, să nu vă plimbă la noi pe la biserică. S-a uitat la mine? Zic, glumesc, sunteți bineveniți. Dar zic, mie nu trebuie nimeni în biserică decât care e convertit. Nu trebuie cineva de formă. Într-un cuvânt, dacă nu crezi din toată inima ca mine, crezi probleme în biserică, așa că nu avem nevoie de voi. Zic, că vreau să vă ajut atât. Am chemat pompierii, ne-am rugat pentru ei, nu? Am făcut un proiect de genul ăsta prin care în fiecare săptămână aveam ceva. Duminica asta am fost toți în parc, în spatele mall-ului și am avut curățenie în parc. S-au strâns tineri, bătrâni, toți cu camioane au venit, cu saci, cu mânuși, am curățat hârtile, le-am pus în camion toți sacii de mizerii din parc și pe la gunoi. Am făcut poze. Băi, frate, nu credeam niciodată că ăștia se bucură când muncesc americanii, că de obicei nu se prea bucură când muncesc. Când am terminat de curățat parcul, îmi zic, că a fost fan, când mai facem din nou? Că a fost fan. Că ei când curățau parcul, glumeau, povesteau, cântau toți împreună și le-a plăcut. Și că noi n-am făcut niciodată, nici niciun pas, niciodată ne-a strâns împreună să curățăm parcul. Mă venea să zic, bine, veni și curățați și proprietatea mea. Au curățat parcul și că a fost fan, când mai mergem împreună? Duminica viitoare ne-am dus, am luat de la primar o listă cu casele care sunt în downtown, în zona istorică, dar sunt mizerabile. Cu oamenii bătrâni, bolnavi, n-au bani și nu le repară și arată urât și ia amenzi. Ne-am dus la toate casele alea, am curățat în față, am tăiat iarba, am vopsit, le-am aranjat casele. N-am cerut, nu le-am dat studii biblice, nu le-am ținut să se pocăiască, să vină la evanghelie, nimic. Fără niciun fel de agenda ascunsă. Nimic. Le-am curățat casele, am plecat. Duminica viitoare ne-am dus la toate spitalele, am trimis tinerii și copiii de la școală la toate spitalele cu flori și prăjituri. S-au dus, le-au dat florile, au făcut o rugăciune, nu în care Doamne ajută-i pe ăștia să se pocăiască. Nu, tată, ce e aia? Aia e aroganță. Doamne, te rugăm să le dai pace și sănătate. Amin. Pa. Duminica viitoare am făcut un proiect prin care am mers la toate azilele de bătrâni, le-am cântat și le-am dat mâncare și ne-am rugat pentru ei. Sâmbăta următoarea seară am chemat departamentul de poliție la noi la biserică, le-am pus o masă mare, mulți polițiști n-au venit că erau acasă, mulți n-au venit că erau pe străzi. Dar au venit să zicem o parte. Am poze cu ei, a fost mai pomenit. Le-am dat o masă mare, ne-am rugat pentru binecuvântare și protecție pentru ei și cu asta basta. Au rămas aia blocați, a venit, au aflat newspapers, ziarul, televiziunea, au venit, au filmat, biserica adventistă hrănește poliția, se roagă pentru ei. Duminica viitoare am chemat pompierii, le-am dat o masă mare, ne-am rugat pentru ei acasă. Acum vreau să vă spun că dacă întrebai cu 6 luni înainte, în oraș, cine sunt adventiști, s-ar fi zis, băi, e un restaurant, ceva, n-aveau habar. Acum dacă întrebai cine sunt adventiștii, tot orașul voia, sunt ăia care ajută orașul. Nu știu dacă m-ați înțeles. Noi nu suntem cunoscuți pentru că noi nu suntem înțelepți. Noi credem că dacă mergem la adunare o dată pe săptămână, asta e tot. N-avem înțelepciunea de a fi lumina lunii, de a fi sarea pământului. Fără niciun fel de manipulare. Fără niciun fel de interes. Da, le spui Evanghelia, dar îi lași în pace să lucreze, că tu nu poți să schimbi o inimă. Duhul Sfânt trebuie. Îi lași în pace să lucrezi Duhul Sfânt după ce le spui. Nu încerci să-i convingi. Omul simte când vrei să-l convingi. Și fiecare om îi place să fie liber, cum și mie îmi place să fiu liber. Să-mi iau eu deciziile, nu mă forțează cineva să iau o decizie. După ce am chemat și pompierii, după aceea, în loc să ținem evanghelizare, cum ar crede oricine, că toți șmecheri ai început, i-a ajutat ca să-i câștigi. Nu! După aceea, am trimis în oraș free Bible studies, studii biblice pe degeaba. Dacă invitam oamenii să vină la biserica noastră, n-ar fi venit nimeni, n-ar fi venit un suflet. Că unii sunt seculari, nu-i interesează, unii sunt bogați, nu-i interesează, unii sunt baptiști, nu-i interesează, unii... N-ar fi venit un suflet. Dar oamenii au nevoie de Dumnezeu și sunt nemulțumiți. Sunt nemulțumiți că ei nu găsesc... Pe unde se duc în biserică, se predică politică sau bani. Dați. Dar să le dea pe Hristos ce răstigni nimic. În loc să-i invităm la biserică, le-am oferit pe Hristos acasă.
Păi vreau să vă spun că mie mi-a spus comitetul meu, pastore, o facem de dragul tău, că ne-ai vizitat de 6 luni în vila noi și te rogi pentru familia noastră și nu ne-ai cerut nimic. O facem de dragul tău, dar îți garantăm că nu o să ceară unul studiulice. 276 au cerut. Și vreau să spun că n-am trimis invitații la tot orașul de 300.000 de locuitori. Am trimis invitații la un zip code, atât, 10.000 de oameni. Că sunt 10 zip codes în Lexington și am zis așa, facem, nu mușcăm mai mult decât poți să mestecăm. Nu te întinzi mai mult decât e pătura. Adică dacă tu trimiți la toți și îți răspund 5.000, de unde dai tu studiulice la 5.000 de oameni? Și atunci am zis, băi, trimite-o numai la un zip code și vedem dacă facem față. După aceea la al doilea, după aceea la al treilea, am trimis la un zip code la 10.000 de case și din 10.000 de case am primit 276 de cereri. Au rămas ea de la comitet cu curat, aoleo, în viața noastră n-am auzit așa ceva. Au dat telefon la conferință, disperați. Avem de dat 276 de studii biblice și noi n-am dat în viața noastră unul. A venit Edgmit a doua oară și a făcut antrenament cu ei. Cum credeți că se dă un studiu biblic? Te duci și îl înveți, da? Nici vorba. Oamenilor nu le place să-i înveți. A venit Edgmit și că asta este proiectul pilot. Te duci la el acasă, nu trimiți prin poștă. Au făcut proiect în Andrews cu 200 de oameni. Din 200 la 100 au trimis în poștă și la 100 s-au dus acasă. Din 100 care au trimis în poștă, n-a venit niciunul la biserică, din 100 la care s-au dus acasă, au venit 72%, 72 de persoane au venit. Deci omul nu are nevoie de doctrine, are nevoie de prietenie. Ați auzit ce am zis? Nu trimiți prin poștă, îl înveți doctrinile, sabatul cu tare, cu tare. Te duci la el acasă. Mai mult decât atât. Din aia care s-au dus acasă, toți care i-au învățat, niciunul n-a venit. Toți care i-au lăsat în pace, au venit toți. Te duci la el acasă. Prima dată când te duci bazi la ușă, uite băi, hârtia ta, uite, ai cerut studiu biblic, ăsta e studiu, pa. Păi ce stai să, n-am timp, m-am dat și la alții, pa. Nu stai de vorbă, nu-i convinge, nu poștă. Poșta nu te convinge să deschizi poșta. Poșta îți aduce poșta și pleacă, dacă tot deschizi sau nu, e treaba ta. Ca poștașul. Te duci, uite studiu, bai, Domnul să te binecuvânteze, și ai plecat. Păi când am bătut la ușă, cum sunt americani, nu deschid ușa, nu le place să le bazi la ușă, nu, cheamă poliția. Uite așa, cu lănțișorul pus, atâta, un inci, a deschis așa, ce vrei să vinzi? Stai mă, tată, eu nu vând nimic, tu ai cerut un studiu ia-l, bai. Păi de ce nu l-ai trimis prin poștă? Pentru că primește atâtea reclame în poștă, așa-ți vine poșta în America, toate cu reclame, ce să cumperi. Și oamenii ce fac? Cunosc bilurile după, chitanțele, facturile după cum arată. Ce? Gunoi, ăsta e bil, gunoi. Oamenii își opresc numai pe alea care sunt cu facturi și restul le aruncă toate. Și ce băi, ca să nu confunzi cu gunoiul, ne asigurăm că primești ce ai cerut. Uite aici, studiu biblic. Pa! Păi, dar stai să discutăm. N-am ce discuta, m-am și alții. Bai! Când a văzut omul că nu vrei să-i vinzi nimic, săptămâna viitoare când bați la ușă, deschide ușa. E, bună ziua, mersi, bai! A treia săptămână când te duci, e, ce mai faci, nu știu ce, băi, apreciez că vii. După trei săptămâni, parcă ne cunoșteam de o viață. Prima săptămână nu deschide ușa și a treia oară după trei săptămâni. Păi după aceea, ce studii le dădeam? Nu dădeam numai înscris, sunt mulți tineri care nu mai citesc. Bătrânii încă citesc cărți, tinerii nu le ating. Internet și DVD, VCR, filme și computer și atât. Le duceam studii biblice DVD-uri sau memoristic. Studii biblice pe memoristic, care le urmărești. Băi, ai DVD player, da, uite aici DVD-ul. Nu, am computer, uite aici memoristic. Și ce trebuie să fac? Îl pui înăuntru și asculți. Eu am văzut oameni care se certe cu oameni, să argumenteze. Nu cred. De eu n-am văzut în viața mea un om să se certe cu televizorul. N-am văzut pe cineva decât un nebun să se certe cu televizorul. Dă drumul la televizor, sunt hipnotizați că emisiune bună sau rea, n-au puterea să-l stingă. Stă acolo și se uită. Nu le place, se supără, dar nu-l sting. Așa că de ce trebuie să te lupți tu cu el? Lasă tata să predice televizorul. Le-am dat DVD-urile sau memoristic, pa, lasă să vorbească televizorul. Să le spună televizorul de sabat, nu eu. Le-am dat studiile, săptămâna a patra, ne rugăm cu ei. Mă, uite, noi avem o grupă de rugăciune, noi credem în rugăciune, vrem să ne rugăm pentru tine. Spune ce să ne rugăm. Păi roagă-te pentru familie, orice. Ne rugăm, nu ne rugăm să se pocăiască sau nici vorba. Nu că ești mecher, nu ne rugăm de asta vrem. Nu, le-am spus oamenilor, vă scoateți din cap că să pocăiți lumea. Voi trebuie să predicați de mărturie, spune în Matei 24, nu de convingere. Duhul Sfânt schimbă inima, nu tu. Voi le predicați cu iubire, dar nu încercați să-i convingeți, să-i manipulați. Le respectați convingerea. Într-un cuvânt, le dai DVD-ul
Și pe aceea, băi, cu ce să mă rog pentru tine? Pentru ce să mă rog? Te rogi pentru ei, pentru ce au zis ei, nu pentru ce vrei tu? Și pa, pa, pleci. Săptămâna a cincea, băi, uite, am și eu timp liber. Vreau și eu să fac studiu cu tine. Pot să intru. Toți la care am intrat, toți au venit la biserică. Într-un cuvânt, ținta nu este să predai doctrine, ci să clădești relații. Nu știu dacă ați auzit. Divina Vindecare spune așa, Ministry of Healing. Iisus, zice, metoda lui Iisus este singura metodă care merge. Ci Iisus se interesa de binele lor, îi vindeca, îi hrănea, îi asculta, se ruga pentru ei și le câștiga prietenia. Și apoi le spunea, urmează-mă. Le câștigi prietenia. Într-un moment, ținta ta e să câștigi o relație, nu un convert. Toți la care am intrat, băi, am și eu puțin timp. Când am intrat în casă, toți, spune, hai, învață-mă. Avem un membru, ăla nu pot să-l, ăla vorbește de 10 ori mai mult decât mine. Adică dacă mă bate pe mine, păi îți dai seama când vorbește. Ăla nu poate să stea liniște. Și am spus, măi, i-am spus, nu trebuie, Rocco, nu trebuie să vorbești. Pastore, dar nu pot să tac. Eu știu treaba asta, acolo trebuie să taci. Zic, mai bine tu să nu te duci. Tu stai aici și te rogi pentru ei. Nu, mă duc și eu. Ok, dar nu vorbești. El a intrat, se întoarce la pastore. Domnul mi-a deschis ocazia, m-a întrebat, așa că eu le-am spus două ore, le-am spus de toate. Săptămâna viitoare când a bătut la ușă, nu i-am mai deschis ușa. A fost prea mult pentru oamenii ăia. Ca tata, tata îmi spunea așa, dacă pui prea mult beton într-un cofrag prea mic, se rupe. Prea multă greutate deodată. Dă omului mai mult decât e în stare să ducă. Mai multă lumină decât poate el să ia. Toți ceilalți au spus, băi, eu nu sunt pastor, eu nu sunt pregătit, eu nu pot să te învăț. Păi ai zis că vrei să studiezi cu mine. Da, pune DVD-ul și îl urmărim amândoi. Pus DVD-ul, au ascultat amândoi la televizor și a zis, gata, bai, Domnul să te binecuvânteze, a făcut o rugăciune și a plecat. Omul care ascultă la DVD-ul azi, ascultă mâine, ascultă poimâine, ascultă, când a ajuns pe la DVD-ul 10, 11, 12, deja începe să știe de toate. N-are cu cine să se certe. Le spuneau la ei noștri, dar eu nu cred asta. Și a spus, bine, mă, treaba ta, e între tine și Dumnezeu, nu-i treaba mea că tu crezi sau că nu crezi. Eu ți-am dat ce ai cerut, ai vrut un studiu biblic, uite studiu. E treaba ta. Eu mă rog pentru tine, dar ce te rogi pentru mine? Pentru sănătatea ta, atât, pentru binele tău. Și atât. După 15 studii, oamenii aveau așa o prietenie cu membrii noștri. Uite, ăștia sunt oameni sinceri. Oamenii ăștia ne ajută, se roagă pentru noi și nu ne manipulează. Mă interesează biserica astora. Mai mult decât atât, când am ajuns pe la studiu 10, am început faza a treia. Faza 1, am atacat orașul, v-am povestit, cu pompierii, cu toate alea. Faza 2, studii biblice acasă, că oamenii nu vin la biserică, dar acasă, în confortul lor, studiază. Faza 3, i-am invitat pe ei la biserică, la seminarii. Băi, joi avem un seminar de sănătate. Duminică avem un seminar de mâncare sănătoasă. Noi gătim și voi gustați. Sună bine, nu? Și noi vă dăm după aceea rețetele, cum să faceți voi mâncarea așa. Săptămâna viitoare, duminică, avem un seminar de cum să scap de tutun. Săptămâna viitoare avem un seminar de cutare. Săptămâna cealaltă avem un seminar de finanțe, cum să scap de datorii. Săptămâna viitoare avem un seminar de cum să-ți repari casa. Avem un tâmplar, vine și te învață, un zidar vine și te învață. Săptămâna cealaltă avem un seminar în care vine un mecanic și te învață cum să recunoști când mașina e stricată, să nu ajungi prea departe. Chestii practice. Băi, frate, au început. Ăștia vin la seminarul ăsta, ăștia la asta. Am vorbit cu biserica. Zic, băi, să nu vă prind că veniți, că cred că nu le-am zis că vă rup picioarele, că așa zic românii, și ar n-ar fi înțeles săraci. Dar zic, băi, să nu cumva să veniți pe acolo. Păi cum, pastore, că de obicei pastorii ne roagă să venim? Nu, băi, ăștia când vin și văd 100 de oameni se sperie. Lasă, băi, vine ăla care îi dă studii biblice, dacă avem 5 vizitatori la seminarul de gătit, ăia 5 care îi dă studii biblice, ăia vin. Și mai încă 5-6 și atât. Venit omul nu sâmbătă, ci joia la adunare, s-au venit clădirea. Săptămâna viitoare a venit la seminarul de sănătate, s-au venit clădirea. După 3-4 săptămâni, au început să întrebe, băi, dar când aveți voi biserica? Băi, sâmbătă, mă, dacă vreți, veniți, dacă nu, treaba voastră. A, tu spui așa, nu, men, sincer, faceți ce vreți, treaba voastră. Noi v-am dat studii biblice, ați ascultat, hotărârea e voastră. După ce am terminat și faza a treia cu seminariile, am avut evanghelizare. Oamenii deja ascultaseră toate studiile biblice, toate pe DVD, de la cap la coadă, acum vin la evanghelizare, le-au auzit a doua oară toate de la cap la coadă. Dar oamenii n-a trebuit să schimbe într-o lună. Au avut 7-8 luni până acum, în care săptămână de săptămână au făcut un studiu, în care au avut timp să se gândească, să se roage, să se lupte, să se gândească dacă vor să țină sabatul sau nu, să se gândească dacă... Au avut timp să se lupte cu chestiile astea. Nu să se schimbe așa peste noapte. Și care au luat hotărâre, n-au luat așa că au fost manipulați de evanghelist și după două săptămâni pleacă. Care au luat-o, a fost solidă. De exemplu, în biserica adventistă, țineți minte, din fiecare 10.000 de invitații, media în orașele mari, în America, din fiecare 10.000 de invitații, vine o persoană. Deci tu când trimiți 10.000 de invitații în poștă, 1 la 10.000.
Din ăia care vin, ăia 1 la 10.000, din ăia, la fiecare 100 de oameni din ăia, se botează 1. 1%. Mai exact 1,4, precis. Medie. Din ăia botezați, 78% părăsesc biserica în decurs de 3 săptămâni. Vă dați seama? Ce durere. Din ăia puținii botezați, 78% părăsesc biserica în mai puțin de o lună și nu mai vin niciodată înapoi. Deci numai 22% rămân. S-au botezat numai 9. Ăștia în biserica asta avuseseră botezuri în urmă cu 72 de ani. În decurs de 72 de ani au avut un botez pe an copiii lor. Când cresc copiii, îl botează. Când crește copiii, așa, la 12 ani sau știu eu. Atât. Pe nimeni altcineva. Niciun străin să vină în biserică. La evanghelizarea am avut 9. Dar spune Ed Smith în seminar că omul nici măcar după 9 luni de studii și încă o lună de evanghelizare nu ia hotărârea și că în medie care i-au analizat ei au venit după al doilea an de a face a doua oară același lucru. Vă dați seama cât timp îi trebuie unui om să ia hotărârea? Deci anul viitor, ăștia 9 care i-am botezat, nu știu de ce au venit săraci, dar anul viitor s-au botezat 16. Imaginați-vă care. Cei care veniseră anul trecut au venit acum din nou și de-abia acum au luat hotărârea. Anul al treilea am avut 22, anul al patrulea am avut 36, anul al cincelea am botezat 51 în Lexington. Nu știu dacă ați auzit ce am zis. Într-un oraș secular, unde niciodată nu vine niciunul. S-au botezat 51. Câți credeți că au plecat din ei? 1. Din 51 a plecat 1 și 50 au rămas. Deci 98, nu știu cât la sută, 98 sau pe acolo pe undeva. 22, 16, 9, 0. Ok. Acum vreau să vă spun așa. Toți care s-au botezat, toți lucrează. Toți sunt implicați. Le-am spus așa, băi, în momentul în care s-au botezat, nu ne-au oprit acolo. Că după botez nu se naște copilul și gata, Domnul să te binecuvinteze. Copilul ăla moare fără părinți. Trebuie să-i dai să sugă. Trebuie să-i dai mâncare. Trebuie să-l speli. Trebuie să-l schimbi. Sunt ei. În momentul în care s-au botezat, cu toți, i-am spus așa, băi, care-i treaba? Niciunul nu se botează în biserica asta pentru că ții tu doctrinele. Până nu lucrezi, nu te botezi. Un adventist leneș nu e adventist. Niciunul, deci noi am făcut o doctrină în plus. În manual sunt astea 28, 29 acum. La noi sunt 30. Și cea mai importantă e ultima, care nu e în manual. Și anume, nu te botezi până nu lucrezi. Noi nu așteptăm să te botezi și apoi lucrezi. Întâi lucrezi și apoi te botezăm. Dacă nu te botezi, dacă nu lucrezi, nu te botezi. Într-un cuvânt, Dumnezeu ți-a dat o misiune. Să predici Evanghelia, să salvezi pe cei pierduți. Dacă tu nu predici, tu nu ești adventist. Pur și simplu. Și așa că le-am spus, nu se botează niciunul până nu dai un studiu biblic. Într-un cuvânt, acum începe în ciclu din nou de evangelizare. Trebuie să te implici. Au luat fiecare să ducă să dea studii biblice din astea. Păi ce, dar eu nu știu să-i învăț. Nici nu trebuie, îi învață DVD-ul. Tu te duci, bagi la ușă, îl dai și pleci. Ah, păi pot să fac asta și un copil poate să fac asta. Exact. Acum vreau să spun, vă dau un exemplu simplu. Delisa. Delisa e o tipă care a plecat de la biserică acum 15 ani. Când a auzit că se întâmplă ceva în biserică, a venit și ea, dar a venit târziu, a venit la 11 și un sfert și a plecat la 12 fără un sfert. Într-un cuvânt, din ăștia care vin în ultima clipă ca să nu vorbești cu ei, ocolesc discuțiile. Vin, stau în spate și pleacă imediat. Delisa când a venit, avea un inel aici, un inel aici, un inel aici și cine știe, Domnul știe pe unde mai avea și nu se văd. Era plină de inele, avea părul așa în sus și era vopsit mov și verde și albastru. În viața mea n-am văzut așa, parcă era tricolorul sau știu eu. Avea părul în sus și vopsit. Avea pe ea niște pantaloni negri, căzut până pe aici, când a venit s-a așezat în spate și n-a vrut să stea de vorbă cu nimeni. Ba noi am făcut o regulă, nu intre nimeni în ușa bisericii fără să ne rugăm cu el. Membrii ascultau ca sfinții, ascultau predica, nu mișcă unul. Delisa a venit, când am început să cântăm cântarea de încheiere, Delisa a plecat. Sfinții n-au s-au oprit să nu cânte cântarea sfântă, să se ducă să se roage cu Delisa. Și atunci m-am dus eu. Am plecat ca glontele de la amvon, în fugă după ea. Ăștia au crezut că mă duc la vecio, că nu pot să mă mai țin. Eu nu m-am dus la vecio, m-am dus după ea. Ea se duce în mașină, la mașina ei, eu după ea. Ajunge la mașină, mă vede că vin, deschide ușa, eu ajung, pun mâna pe ușă. Zic, slow down. Zic, vreau să plec. Las că te duci acasă. Nu știi tu traiul de acasă? Las că te duci acasă. I-am ținut ușa la mașină închisă. Zic, spune cum te cheamă. Delisa. Eu sunt Pavel. Știu, ai googled eu. Zic că m-a googled. Ia, domn. Zic, te-am verificat pe Google. Ok. Zic, bun sau rău? Zic, bun. Ok. Zic, de ce ai venit? Eu nu cred în Dumnezeu. Zic, băi, tu ai băut? Nu. Păi de ce ai venit? Eu nu cred în Dumnezeu. Băi, asta nu e cinematograf. Ai greșit adresa, erai băută și din întâmplare, ups, am nimerit aici. Tu ai venit cu un scop. Dacă nu crezi în Dumnezeu, de ce ai venit atunci? A rămas așa puțin
Că, adică, dacă nu crezi Dumnezeu, ce ai venit? Lasă-mă cu textele că nu crezi Dumnezeu. Spune de ce ai venit. A, tu ai vorbit de rugăciune și de relație cu Dumnezeu. Eu nu cred în așa ceva, că și eu m-am rugat 15 ani și Dumnezeu nu mi-a răspuns. Păi normal, uite la tine. Cum să ești american, blond, cu ochii albaștri, Dumnezeu nu-i place de ăștia așa blonzi, spălăciți. Așa ca mine, mai brunet, mai agitat, puțin. Dumnezeu nu răspunde la rugăciunea americanilor. S-a uitat la mine și că, băi, tu ești nebun? Așa m-a întrebat. Zice, are you crazy? Și zic, da, așa spune toată lumea de când era mic. Nimic nou. Și ce se uită la mine, ce Dumnezeu răspunde la toate rugăciunile, nu numai la români, ci la americani. Exact asta vreau să fac să spună, când am zis că Dumnezeu nu-i place de americani. Uite la ochii tăi, zice, ochii albaștri, ce aia? Zic, uite la mine, verzi, căprui, amestecați, culori frumoase. Și băi, Dumnezeu răspunde la toate rugăciunile, indiferent de ochi. Zic, aha, zi, mai spune ce ai spus. Și-a dat seama că am prins-o la colț. Păi am spus că Dumnezeu răspunde la toate rugăciunile. Păi înainte mi-ai spus că Dumnezeu nu ți-a răspuns de 15 ani la rugăciune. Ce pot să plângă? Ce de 15 ani mă chinui cu droguri. La fiecare 2 ore trebuie să-mi fac injecții, dacă nu încep să tremur. M-am rugat cu toată inima, l-am rugat, l-am implorat să ia păcatul ăsta la mine și l-a luat. M-au prins, m-au dus la jail, am ieșit, iar am făcut droguri. M-au dus la reabilitare, mi-au făcut dezintoxicare. Iar m-am apucat. Ce nu pot? Dumnezeu nu mă iubește, că dacă m-a ajutat, mi-ar da putere și biruință. Ce nu pot să scap de păcatul ăsta? Și zic, băi, zic, azi scap de păcat. S-a uitat la mine, ce ai zis? Zic, azi primești biruință. Zic, tu cine te crezi, bă, Dumnezeu să-mi spui mie că primești biruință? Zic, nu, eu sunt servitorul lui, nu sunt el. S-a uitat la mine? Zic, cum poți să spui tu treaba asta? Zic, ascultă-mă, tu, de 15 ani, de câte ori te-ai rugat, ai fost cu ochii numai pe droguri. Doamne, ia drogurile, Doamne, ia drogurile, Doamne, unde sunt ochii? Unde ți-e mintea? Cine ți-a spus, mă, că tu trebuie să pui ochii pe droguri? Trebuie să pui ochii pe Hristos, nu pe păcat. Tu nu mai cu mintea la păcat, stai, e normal că păcătuiești. Când te rogi numai de păcat vorbești. Zic, nu te mai ocupa de tine, că tu nu contezi. Că morți sau că trăiești nu e important. Dumnezeu nu te-a chemat să te ocupi de tine. Te-a chemat să renunți la tine, ca Moise. Să fie salvați și o să mor. Șterge-mă pe mine. Iisus a venit să renunțe la el, să te salveze pe tine. Nu te mai ocupa, mă, de tine. Că faci droguri, că nu faci, ce contează? Și așa nu te schimbi. Că mor, că trăiești, cine, cui pasă de tine? Lasă-mă, nu te mai ocupa de tine. Uite, azi faci altceva. Azi, în loc să te ocupi de tine, îți iei ochii de pe tine și de pe droguri și te ocupi de un alt amărât care e mai amărât decât tine. Te duci și dai un studiu la cineva. Și dacă tu faci treaba asta, azi nu faci droguri. Ce, nu cred. Pe ce pierzi? Ai fost în pușcărie, ai fost la spital, n-a mers. Te-ai rugat, n-a mers, dau un studiu biblic și dacă nu, nu mai vii la biserică. Ce, fii atent. Dau un studiu biblic și dacă fac droguri, în viața mea nu mai vin. Gata! Zic, bate mâna. Zice, dar eu nu știu să dau studiu biblic. Nici o problemă. Uite, asta e DVD-ul, asta e adresa. Bați la ușă, îl dai și pleci. Asta e tot? Asta e tot. Dar zi, mâine trebuie să dai altul. Și dacă mâine dai, iar nu faci droguri. Ce, nu te cred. Ce pierzi? Nu? What do you lose? Ce bine! A luat DVD-ul, a luat study guide, a luat adresa și a plecat. Peste 15 minute mă sună, începe să mă înjure la telefon. Înjurăturile noi americane, te doare capul. Nu vă spun prima literă. Murdar de tot. Pe tine și biserica ta și ce că m-ai mințit că am fost și că nu merge. Păi zic, spune ce ai făcut. Păi ce-am bătut la ușă și un apartament din ăla, o clădire din aia, de încuiat și trebuie să apeși pe un buton și cineva dinăuntru trebuie să răspundă, să-ți deschidă. Și ce nu spune nimeni, Dumnezeu nu mă consideră vrednică să dau un studiu biblic, că sunt prea păcătoasă, așa că nu trebuie. Pentru că nu ți-a răspuns nimeni, tu crezi că gata, e terminată povestea. Zic, te-ai rugat ca Dumnezeu să deschidă ușa? Și că nu m-am gândit. Du-te mă și roagă-te, Doamne, deschide ușa, îți dau și eu un studiu biblic cu unui amărât care nu știe de tine. Și bine, mă rog. Mă sună 2 minute mai târziu, eu mâncam un măr. N-am apucat să mănânc o gură, să mușc, să-l mestec, că sună din nou. Ce m-a rugat și Domnul n-a deschis ușa. Băi, n-am apucat să mănânc o gură din mărul ăsta și tu spui că te-ai rugat. Când te-ai rugat, mă? Cât a durat, mă, rugăciunea ta? 2 secunde, 15 secunde, cât a durat? Eu n-am apucat să mestec. Am mușcat și tu suni din nou. Nici n-am apucat să înghit mușcătura aia. Ce, păi, dar tu cât vrei să mă rog? 10 minute? Auzi? Zic, nu, mă, tată, până primești răspuns. Ce, 10, 15 minute? Zic, nu, până primești răspuns. Ce, o jumătate de oră? Zic, tu nu știi engleză, mă. Hai că spun în română, poate înțelegi. Până primești răspuns. Ca Ilie s-a rugat până a venit ploaia. Zice, dar spune-mi concret în timp, dacă măsori, cât? Căci eu altfel nu știu. Zic, băi, ascultă cu atenție. Până primești răspuns. Zice, a, nu pot, dacă nu primești răspuns. Te rogi până primești. Dacă nu primesc, te rogi până mori. Adică stai în mașină, diseară nu te duci acasă, nu mănânci, mâine nu te duci la servici, până te pensionezi și te împuți în mașină și mori în mașină și nu te oprești din rugăciune.
Și zice, dar nu se poate. Păi atunci du-te înapoi la droguri. Vrei sau nu vrei să te lași de droguri? Roagă-te până primești răspuns. Dar nu, Doamne, scapă-mă de droguri, Doamne, sunt nenorocit, scapă-mă, Doamne, scapă-mă de droguri. Doamne, eu nu contez. Ajută-mă să dau un stiu la omul ăla. Să-i spun lui de iubirea ta. Asta te rogi, până primești răspuns. Și zic, uite ce, zic, la mine, sabatul și masa sunt două lucruri sfinte. Nu le rupe niciuna în ele niciodată. Eu acum renunț la masă de dragul tău și stau la mine în office și mă rog până primești tu răspuns. Și eu nu mănânc până primești tu răspuns și nu mă duc acasă până primești tu. Când tu mă suni înapoi că Domnul ți-a răspuns, atunci mă duc acasă și mănânc. Și zic, tu te rogi în mașină, eu mă rog în office. Și cât să mă rog? Până Domnul răspunde? Până Domnul răspunde. Și dacă nu răspunde, îi spui așa, Doamne, nu plec de aici până nu răspunzi. Aici mor. Nu-mi pasă. Poți să mă ia, mă omoară, mă fă ce vrei. Eu nu plec de aici. Nu? Asta era pe la ora 1:30-2 după amiaza, sâmbătă. La 5:30, 5:20, nu mai știu. Mă sună înapoi. Plângea și râdea în același timp. Pastore, nu o să crezi, s-a întâmplat. Pastore, se agita toată. Zic, spune, lasă-mă că mi-e foame de mor. Spune povestea și lasă-mă. Spune, treci la subiect. Că îți dă o introducere de 1:30 și apoi spune, treci la subiect. Și zice, păi să vezi ce s-a întâmplat. Ce m-am rugat și m-am rugat și Domnul nu a răspuns. Și m-am enervat și am deschis ochii și am început să mă cer cu Dumnezeu. Doamne, de ce nu deschizi ușa aia odată? Zic, băi, de-abia acum ai început să te rogi. Zice, adică? Zic, băi, tu până acum ai făcut rugăciune poezie din aia. Doamne, și cu tare și cu tare numele lui Iisus, amin. Zic, aia e poetrie mea, poezie. Zic, spune așa în calea Hristos. Rugăciunea este deschiderea inimii cu sinceritate ca în fața unui prieten. Dumnezeu știe inima. Nu încerci să joci teatru cu el, să faci pe Sfântul, că el știe exact ce emoții ai. Și când ești nemulțumit și când ești supărat, ca Iov. A vorbit direct cu Dumnezeu, Dumnezeu a zis prietenilor, n-a păcătuit cu nimic în tot ce a zis. Dumnezeu îți cunoaște inima și Dumnezeu e în stare să lucreze cu emoțiile și cu, prin ce treci tu. Trebuie să fii sincer. Doamne, ăsta sunt, prin asta trec, nu știu ce să mă fac. Trebuie să fii sincer. Aia e rugăciunea. Zic, tu când ai spus, am deschis ochii, m-am oprit din rugăciune și am început să mă cert, tu vrei să spui așa, m-am oprit din a spune forme și am început să discut sincer. Zice, da. Zic, ok, atunci te-ai rugat. Și ce s-a întâmplat? Păi când mă certam cu el, ce crezi că s-a întâmplat? S-a deschis ușa. Și a ieșit unul cu gunoiul, se ducea la container, să ducă gunoiul. Și ce, m-am oprit din certat cu Dumnezeu și am fugit la el și am spus, băi, lasă-mă și pe mine să intru la apartamentul 14 să le dau un studiu biblic. Păi de ce nu deschis ușa? Păi nu sunt acasă. Dar zice, bag studiu sub ușă. Zic că nu, dacă ei nu sunt acasă, eu n-am voie să te las înăuntru. Ce ai mă, lasă-mă. Ce nu, dar ce sunt supărat pe tine. Și asta zice, pe mine? Nici nu mă cunoști, nu m-ai văzut în viața mea. De ce ai supărat pe mine? Păi și eu am trimis o cerere să primesc un studiu biblic și la mine n-a venit nimeni. Ce, păi am aici studiul ăsta pentru apartamentul 14. Ți-l dau ție și mâine vin cu studiu la ăia. Și că bine, vin înăuntru. Nu, că mi-a spus pastorul să nu intru. Să ți-l dau ca poștașul și să plec, așa mi-a spus. Zic, băi, intră înăuntru, că eu n-am făcut în viața mea un studiu biblic. Intră, că eu nu știu ce să fac. Nici eu. Nici eu n-am fost la biserică de 15 ani. Dar măcar ai fost înainte, eu n-am fost în viața mea. Intră înăuntru. Ce, pastore, m-a luat de mână și m-am dus înăuntru. Ce, nu mi-am dat seama, am ajuns înăuntru la casă. Și ce crezi că a făcut? Ce, stai jos, am stat jos și a plecat. A ieșit pe ușă și a plecat. Am rămas singur în apartamentul lui. Și mă gândeam, ce să fac, să stau sau să plec? După 10 minute apare cu încă 11 bărbați. Toți în jachetă de piele, cu cap de scheleton pe spate, cu păr lung, motocicliști. Am început să tremur. Doamne, te rog, păzește-mă. Se uite la aici, băi, toată viața am fost în droguri. Ăsta era șeful de trib. Toată viața am fost în droguri, am cerut ca Dumnezeu să ne trimită un înger să ne scape de droguri, ca să nu murim de atâtea droguri, Dumnezeu ne-a trimis un înger, sta jos și ascultați. La care asta zice, băi, și eu sunt în droguri și nu știu cum să scap, toată viața m-am luptat. Dar pastorul mi-a spus că dacă dau un studiu biblic și nu mai mă ocup atât de mine, de viața mea ca un egoist, și mă ocup de alții, Dumnezeu îmi poate ajuta pe mine, cât eu mă ocup de alții. Cât eu fac lucrarea lui, el se ocupă de mine. Așa că mă gândesc că și voi, dacă dați un studiu biblic la alții, vă scapă și pe voi de droguri. Ce bine, dar zis că ai adus un studiu biblic. Hai, învață-ne. Băi, eu nu sunt pastor. Eu nu mă duc, eu sunt eu păcătoasă, vai de mine. Eu nu știu să vă învăț. Dar uite DVD-ul. Aveți un DVD player, da. Ce l-au pus? Și ce, după o jumătate de oră, toți ăia 12, ăla și cu ceilalți 11, plângeau toți. Când s-a terminat DVD-ul, mi-au zis, ce, poți să vii din nou? Ce, în viața noastră n-am auzit așa ceva așa de bun. Poți să vii din nou săptămâna viitoare? Săptămâna viitoare, am spus, Delisa, te iau în fața bisericii și povestești. Eu? Nu. Zic, băi, eu spun întrebări și tu dai din cap, da sau nu. Eu vorbesc. Dar tu vii în fața bisericii. Că dacă tu ai putut să dai un studiu biblic, oricine poate să dea. Săptămâna viitoare, am avut interviu cu ea în fața bisericii, pe aceea întreb, câți vor să dea studii biblice?
54. Și eu. Zic, bă, cine știe ce păcate aveți voi de vreți să dați studii biblice? 54 s-au oferit. 276 de studii biblice le-am dat și am avut după aceea evanghelizare 9 botezuri. Ideea nu e că s-au putut la 9. Ținta mea a fost sinceră, nu să umblu după numere, ci să predic Evanghelia și să mă ocup de binele oamenilor. Să vorbesc cu orașul, să vorbesc cu conducerea, ca să nu mai ne critice când vrei să iei evanghelizări, alți pastori le spuneau, bă, nu vă duceți la aia. Acum nu mai puteau să le spună că suntem răi, că cine ajută orașul, cine ajută poliția, cine ajută pompierii, cine ajută săracii, noi. Nu mai puteau să ne critice. Tot orașul ne știa de bine. Ideea a fost, băi, ajutăm orașul, deschidem ușile, predicăm Evanghelia și lăsăm ca Duhul Sfânt să lucreze. Noi ne facem datoria. Nu? Vreau să spun că biserica de la 90 care, vă amintiți numerele la început? 90. Câți credeți că sunt în fiecare sabat la biserica? 300-320. Atât de mulți, biserica n-are decât vreo 280-290 de locuri, că n-au loc în biserică, n-au loc în parcare. Parchează pe iarbă și trebuie să vii mai devreme să prinzi loc. Vine cu mașina, se învârte și nu știe unde să o așeze. Nu mai loc în biserică. Câți credeți că lucrează din 300 care vin la biserică în medie? Câți credeți că lucrează? Câți lucrau când m-am dus eu acolo? Vă amintiți? Doi. Câți credeți că lucrează? Numărați. Vă spun cu tabel fiecare ce face. 256. La număr, nu 255, nu 257, 256, care nu sunt cu titlu că i-a ales nu știu ce, dar n-au habar și n-au făcut nimic. Concret, îți spun și ce fac și se vede lucru. O biserică de albine, toți. Câte conflicte și politici credeți că avem în biserică? Zero, absolut zero. N-au timp de prostii. Și atât de multă energie și atât de multă bucurie, că nu se ceartă, nu se critică și lucrează toți și spun toți care vin, fără excepție. Adică vine un avocat, a venit el că i-a plăcut chestia cu sănătatea. El că cu seleniu, că în corpul nostru trebuie, a început el să-mi ține mie povești, l-am ascultat, n-am înțeles nimic, la sfârșit mi-am zis eu în minte, băi, eu tot mănânc înghețată, poți să zici tu ce vrei. Dar omul a terminat de spus tot, l-am ascultat și zice, băi, am venit că ați avut un seminar de sănătate interesant. M-am bucurat. Dar zice, da, să nu cumva să încerc să mă botez, căci eu sunt avocat, șeful barului în Lexington, eu ce le-am cu șmecheria, pe mine nu mă duci. Eu îi duc pe alții. Să nu încerc să mă manipulez, că eu plec în ziua aia. Zice, băi, nu numai că nu încerc, nici nu te vreau în biserică. Până nu vrei tu să vii, eu nu te vreau. S-a uitat la mine și zice, a, îmi place răspunsul ăla, ce ești bun de avocat. A stat omul la toate seminariile, nu numai de sănătate, și la celelalte. Ce stau de curios, dar să nu încerci. Nu, man, cine a încercat? A stat omul al doilea, la sfârșit vin la mine, ce e prea târziu pentru mine să-mi votez. Și eu zic, stai să mă gândesc. După aceea zic, nu e prea târziu, glumesc. Omul a cerut singur, zice, e prea târziu pentru mine. Babul cheamă. În fiecare sâmbătă când vine adunare, mi-aduce o hârtie tipărită cu ce minerale trebuie în corp și așa mai departe. Trăiește sănătos băiatul, e așa foarte zelos în domeniul ăsta. S-a botezat și așa mai departe, adică am botezat 3 avocați. Una o cheamă Laura și nu mai știu cum, origine din Bulgaria, dar original, părinții au venit când era ea mică. Lucrează la nu știu ce asociație care apără business-urile care-s date în judecată. Alta, 3 avocați, adică vorbim nu numai de oameni, că noi ne ducem în lumea a treia, ne ducem numai la săraci, ceea ce e foarte bine, nu e rău. Dar nu am auzit să predicăm și la avocați, și la politicieni, mă înțelegeți? Trebuie de sus până jos, și la aia, și la aia, să nu uiți pe niciunul. Trebuie să ajungi săracii, trebuie să ajungi bogații, trebuie să predici la aia și la aia, la toți. Toată lumea botezată, nu? Adică toată lumea. Poveștile merg în continuare, nu? Mă opresc pentru că obosesc și nu are rost. Și voi obosiți și eu. Ideea este următoarea. Nu există viață spirituală decât o formă de religie. Nu există rezultate practice decât vorbe. Se cheltuie fără rezultate și oamenii se descurajează și pe aceea nu mai vor să cheltuie. Se fac evanghelizări fără rezultate pentru că nu se fac cum trebuie. Vrei să ai o sarcină de o lună. Trebuie, tată, să ai 9 luni, trebuie să te pregătești înainte și după ce se naște copilul. Trebuie să faci tot ciclul în care te ocupi de toate nevoile omului, nu numai de nevoia spirituală. Omul are și nevoi emoționale, are și nevoi fizice, trebuie să te ocupi de toate. Dacă chiar îți pasă de un om, dacă nu, nu mai vorbe. Adică, într-un cuvânt, o lucrare superficială în care vrei rezultate reale. Nu merge. Trebuie rezultate, trebuie o lucrare reală în care te rogi, ceri înțelepciune, te gândești, nu planifici singur. Eu după ce m-am rugat și mi-au venit ceva din ideile, astea nu mi-au venit toate. A sunat Ejmit, el mi-a dat încă, Dumnezeu mi-a dat mie poate 20% și Ejmit mi-a dat încă 50%. Dar încă nu erau toate. M-am dus la comitet și le-am spus, uite mă, Dumnezeu ne-a inspirat, cam nu vă spun ce, vă rugați și vă o lună și apoi vă spun. S-au rugat și o lună, poveste lungă și comică. În sfârșit. După aceea, când Dumnezeu i-a inspirat și pe ei le-am spus, după aceea am stat și am discutat. Pentru că oamenii ăia, oi fi eu pastor și mă cred eu deștept și școlit.
Dar oamenii ăia au trăit în Lexington, eu n-am trăit. Oamenii ăia trăiesc în comunitate, își cunosc oameni, eu nu-i cunosc. Ăla poate să-mi spună ce merge, eu nu știu ce merge acolo. I-am pus la loc pe toți, hai mă să ne batem capul toți. Și ăla zice, uite, eu cred că asta merge, că eu cunosc oamenii cu care lucrez la spital. Ăla zice, eu cunosc pe ăștia de business. Am ținut cont de toate ideile, le-am pus împreună, ne-am rugat și apoi am luat 3 din ele și hai, ne ocupăm de astea 3. Nu îți faci așa de cap, singur, rugăciune, planificare, muncă. Când terminăm evanghelizarea, ce crezi că facem? La noi evanghelizarea durează un an, efectiv 12 luni. Ce crezi că facem? Începem din nou, ciclul de la capăt. Săraci, spitale, orfelinate, pompieri, poliție. Ce dacă am făcut anul trecut? Care e problema? Oamenii au nevoie și anul ăsta. Unii se mai mută, alții... În fiecare an trecem prin ciclul ăsta de 12 luni și în fiecare an merge din ce în ce mai tare. La ora asta, biserica din Lexington este în primele 3 cele mai, care cresc cel mai rapid în diviziunea americană. Nu dintre negri, nu dintre spanioli, ci dintre anglo, biserici engleze mor. E una dintre the fast growing, se zice, cel mai rapid crescătoare biserici în America. Vreau să vă spun că în toate astea, Duhul Dumnezeu lucrează când oamenii se roagă și lucrează. Au fost oameni. Eu, câte studii biblice crezi că am dat eu? Zero. Trebuia să dau, dar n-am avut timp. Că era de mult de organizat la biserică, că nu aveam timp să-i organizez pe aia care lucrau. N-am dat niciunul, din păcate. Am fost cu ei la început, am făcut instructaj și am fost acolo de câte ori veneam înapoi să mă ocup de ei. Și aia nu mai puteam, că iau prea mulți. A trebuit să-mi angajez nu știu câte, să angajez. Voluntari, nu știu câte secretare care să mă ajute, că nu mai eram în stare să fac față, să organizez. Într-un cuvânt, nu este că eu am făcut lucru. Nu pot să iau niciun fel de credit. Ideea este că atunci când te rogi și când lași pe Dumnezeu ca să lucreze, Dumnezeu pune împreună oamenii, pentru că Dumnezeu are interes să ajute poporului. De exemplu, discutam de radio. I-am întâlnit la casă la noi, a făcut Dana frumos o masă, i-am pus pe ei, băi, nu poți să gătească nevasta pentru toți. Păi, ce crezi că e restaurant aici? Aduce și voi mâncare fiecare și mâncăm împreună și ne rugăm. Au dus toți mâncare, am mâncat toți împreună și apoi hai să ne rugăm. Zic, vă duceți în pădure, pădurea cât vezi cu ochii, toate dealurile acolo, e al nostru acolo. Te duci în pădure, te rogi și vin apoi când te-a inspirat Domnul ce să faci. Cum facem să crească biserica asta? Și ce credeți că ar trebui făcut în biserică? Ce ar fi proiectul pentru următorii 5 ani? Ce proiecte aveți voi? Că n-aveți nicio viziune. Dacă întrebați ce vreți pentru următorii 5 sau 10 ani, ce păi sâmbătă de sâmbătă să începem adunarea la timp și să vopsim zidurile și să fixăm parcarea. Bă, ăla nu-i proiect. Supraviețuiește așa ca mortul de la o săptămână, ca în comă, de la o săptămână la alta. Trebuie să ai un proiect, o viziune, că unde nu-i viziune, poporul piere. Trebuie să ai o viziune, uite, în viitor, acolo vrem să ajungem. Chiar dacă n-ajungi acolo și ajungi decât aici, dar te lupți cu un scop. I-am pus să se roage, să plece în pădure, să întoarcă înapoi cu idei, ce credeți că au făcut? S-au întors după 2 minute și zice, să vopsim pereții, să reparăm parcarea, să începem la timp și zic, scrieți pe hârtie. Au scris pe hârtie, am luat hârtiile și le-am aruncat în foc. Ce, planurile noastre, păi zi, de-aia că sunt ale voastre. Duceți-vă înapoi în pădure și roagă-ți-vă pentru planul lui Dumnezeu. Ce, nu veniți până nu vă dă un plan. Dacă nu vă dă, stați în pădure. Sau vă duceți acasă. S-au dus oamenii, au început să vină după vreo oră jumate cu capetele în jos toți și încep. Și le-am zis așa, băi, când planul vine la Dumnezeu, totdeauna când vine, este imens, e un plan mare. Dumnezeu mută munții, seacă marea, îl pune pe Iosif din pușcărie prim-ministru, îl pune pe Daniel din sclav peste Babilon. Dumnezeu are planuri mari, numai noi avem planuri mici, că noi suntem limitați în credință și în viziune. Veniți cu planuri mari. Rugați-vă să vedeți Dumnezeu planul lui, nu al vostru. Păi vin oamenii înapoi și zic, și le-am spus că Dumnezeu vă dă planul, Dumnezeu vă dă și binecuvântarea și resursele. Nu vă temeți că nu avem bani. Vine înapoi, vrem televiziune, vrem radio, vrem să ținem atâtea evenizări, astea sunt biblice, astea, seminarii astea, aoleu, m-au nebunit. Băi, tată, nu avem nici bani, nici oameni, cereți prea mult. Sunt prea multe și prea mari. Păi n-ai spus tu să fie mari? Păi adevărat că am spus, da, chiar așa? Eu într-un cuvânt le-am spus, dar nu credeam ce am spus. Am luat numai 2-3 planuri mai mici și i-am ignorat. Au plecat oamenii acasă descurajați. Ziua următoare am plecat în Carolina să vorbesc pentru diviziune un seminar de rugăciune. Era întâlnirea conducătorilor de rugăciune pe diviziune. Eram în Carolina, eu în viața mea n-am pierdut nimic. Eu nu pierd telefoane, chei, soția mea pierde în fiecare săptămână câte o cheie, câte un telefon, le uită în ploaie, le uită pe, nu știu, prin geantele. Totdeauna trebuie să cumpăr chei pentru mașină că le-a pierdut. Ea e bună în altele, dar chestia asta nu le are. Și eu zic, cum poți mă să pierzi cheia mea? Că uite, eu pun aici și de aici eu, cum poți să pierzi? Ce, nu știu, nu o găsesc. Ok. Eram în Carolina, nu știu cum strică telefonul, eu n-am spart în viața mea, telefonul meu e vechi și îl schimb că se ia fiul meu de mine că e prea vechi. Băi, e bătrân ca tine, ia-ți un telefon nou. Dar telefonul meu e tot, nu-i zgâria, nu-i nimic. Iau telefonul, vorbesc cu ea la telefon, după ce am terminat predica în Carolina, îl pun jos pe masă, deschid, pun paharul de apă și când deschid computerul să verific e-mailul, dau cu capacul de la computer, în pahar, se răstoarnă paharul pe telefon și mi-arde telefonul.
A, mă durea stomacul de nervi că am stricat un telefon. Prima dată în viața mea când stric și eu un telefon. Am încercat, am scos bateria, l-am uscat cu fionul, l-am pus în orez, nimic. M-am rugat pentru vindecare și înviere, nimic. Am avut credință, nimic. Mă duc la Ruti Jacobson, care e coordinatoarea pe diviziune cu rugăciunea, zic, Ruti, dă-mi și mie telefonul să o sun pe Dana. Păi telefonul tău? Zic, l-am ars, am vărsat apă pe el. Îmi dă Ruti telefonul, sun pe Dana, Dana zice, hai Ruti, zic, băi, nu-i Ruti, sunt eu. Păi de ce nu sun pe telefonul tău? A, nu pot să spun, hai spune, l-am ars, am vărsat apă. Zic, că ce bine! Zic, de ce? În sfârșit, acum ai stricat și tu unul, nu mai îmi spui mie că le stric. Zic, gata, bine, mută-te cu subiectul, treci mai departe. Și zic, uite, am ars telefonul, uite asta și asta, o să te sun de pe telefonul Ruti până vin acasă. Bine. Închid telefonul, adică închid, îi dau lui Ruti telefonul înapoi, mă duc să mă rog. Era seara, am vrut să mă culc. Și când să-mi fac rugăciunea de seară, zic, Doamne, arată-mi ce vrei tu să fac mai departe în Lexington. Și nu puteam să mă rog, n-aveam pace. Zic, Doamne, te rog frumos, dacă am greșit cu ceva, spune, vreau să repar, nu vreau să mă culc fără să repar. Și mi-a venit în minte, băi, tu le-ai spus oamenilor ăla să ceară planul meu, s-au rugat în pădure cu sinceritate după ce i-ai trimis, le-am dat planul și tu i-ai refuzat că e prea mare. Tu ești împotriva lucrării mele, tu nu ești un pastor acolo care ești pentru mine, tu ești împotriva mea. Ori îi lași, ori te dai la o parte. Doamne, te rog să mă ierți și dacă tu mă ierți și dacă tu îndrepți greșeala mea, nu numai că îmi cer iertare în fața bisericii, dar fac tot ce spui tu ca să îndreptăm. În timp ce mă rugam așa, cu sinceritate ca Domnul să mă ierte, sună telefonul ăla stricat. Că am cerut Domnului, dacă tu mă ierți și repari greșeala mea, eu îmi cer iertare în fața comunității și fac ce zici tu. Sună telefonul. Ce băi, sunt Volker. Zic, care mă? Ce băi, biserica de la 40 de mile de tine spre vest, din Winchester. Sunt Volker, Volker Schmidt. Zic, ok. Ce băi, mi-a pus Domnul în minte să facem o stație de radio, dar biserica mea nu are decât 23 de membri. Biserica ta acum merge bine, sunteți vreo 200-300. Bă, dacă îți donez eu banii și clădirea și stația, ești de acord să pui tu programul. Îi ceruse lui Domnul să repare greșelile mele. În timp ce mă rugam, sună telefonul și primesc donație o stație de radio. Termin cu el, mă rog mai departe, sună o doamnă, îmi spune cum o cheamă și spune că e directoarea de la Charter Local Cable TV, de la cablu de televiziune locală în Lexington, care acoperă peste 300.000 de case. Și spune, eu am 2 ore pe săptămână în care trebuie să pun programe religioase și încă 2 ore să pun programe sociale. Și ce tot ce am încercat, n-am primit nimic bun. Am intrat pe internet și am găsit seminariile tale și îmi plac. N-ați vrea să puneți ce de obicei cerem între 7.000 și 12.000 pe oră, depinde dacă e la oră de vârf sau nu. Ce vă dăm pe degeaba 4 ore pe săptămână dacă vreți să puneți programele. Am primit 4 ore la televiziune degeaba. M-am apucat să mă rog mai departe, sună conferința. Băi, îți trimitem de la Academie studenții pe cheltuiala noastră, pe cărțile noastre, dacă le lași să țin la voi corportaj. Într-un cuvânt, în decurs de jumătate de oră s-a reparat tot ce am spus eu membrilor, nu? Tot mi-a trimis Dumnezeu pe degeaba. Imaginați-vă partea grea. Sâmbătă mă duc la biserică, le zic, fraților, trebuie să mărturisesc. Uite, vă amintiți? Zic, uite, am greșit, îmi cer iertare. Credeam că ăștia nu mai mă sufăr. Băi, ce pastor ești tu, mă, dacă tu te... Când am cerut iertare, ce credeți? Mai tare mă iubeau oamenii. Zic că ăsta e pastor sincer, e umil. E bună treaba, știi, te faci umil și te iubesc oamenii. E merge. Bine, n-am făcut asta expres. Dar gândiți-vă, cât de mult contează să te pui cu inima și cu sufletul când faci o treabă. Și noi greșim, adică eu sunt în ei cel mai, eu cel puțin nu pot să vorbesc de mine, că sunt cel mai nebun între toți. Cel mai neserios, adică eu răspund glume de la amvon. Cel mai neserios. Dar Dumnezeu a folosit o măgăriță. Dacă Dumnezeu a folosit o măgăriță și 2 demoniaci din Gadara, vă amintiți? I-a trimis înapoi să plece. Dacă Dumnezeu s-a folosit de ea, păi se poate folosi de oricine. Și de un... Sunt dus cu pluta, să ne zic așa, se poate folosi de oricine. Dumnezeu n-ai scuze. Dumnezeu te poate folosi oricine ai fi, oriunde ai fi. Ideea este că noi suntem atât de preocupați de noi că nu ne gândim la alții. Noi când ne rugăm, ne rugăm pentru noi, pentru sănătatea, pentru serviciu, pentru familia noastră. Nu e rău. Dar foarte puțin ne rugăm pentru onoarea lui Dumnezeu, pentru lucrarea lui Dumnezeu, pentru alții. Și numai când te preocupi de alții și de zona ta și de orașul tău și de ceilalți, numai atunci Dumnezeu poate să te inspire să te folosească pe tine. Cât te ocupi de tine, Dumnezeu nu poate, pentru că dacă ți-ar da ceva, ai folosit pentru tine în mod egoist. Trebuie să te ocupi de alții, să te uiți pe tine, ca Dumnezeu să poată să-ți dea. Dumnezeu nu are încredere să ne dea putere și răspunsuri, pentru că noi nu le-am folosit bine. Trebuie să fii dispus să mori față de tine, ca Dumnezeu să te poată binecuvânta să fii folositor pentru alții. În sfârșit, gata cu poveștile, că sunt prea multe. Aveți vreo întrebare? Nu, mai, am obosit, am transpirat, mi-e foame. Mai e ceva la bucătărie. Ok, aveți întrebări? Un pahar de apă n-ar strica. Uite, am unul aici. Aveți întrebări?
practice. Aveți o binecuvântare aici, aveți un local bun, aveți o grupă bună care nu sunteți, cum să spun eu, nu vă cunosc. Și peste toți sunt probleme, toți avem, și eu am probleme, toată lumea are probleme. Dar aveți o grupă care nu este atât de legată de forme, ci sunteți puțin mai degajați, mai relaxați. Dumnezeu vă poate folosi pe fiecare acolo unde e și cu toată biserica. Dacă vă strângeți împreună, vă rugați împreună și aveți viziune mare, nu vă limitați la lucruri mici. Pentru că un om cu viziune mică nu ajunge nicăieri, dar trebuie să aveți viziune mare. Nimic nu e imposibil. Dacă credeți că Dumnezeu e real și că Dumnezeu e mare, nimic nu e imposibil pentru Dumnezeu. Poate să mute munții. Problema nu e El, problema suntem noi. Viziunea noastră și credința noastră e prea mică. Dumnezeu poate să-mi dea pământul ăsta. Aici dați-mi un om și voi salva o țară. Problema nu e al Dumnezeu, problema e a noastră. Am înțeles ce ați zis. Poți să vorbești la persoana întâia. Ai vreo experiență? Că nu sunt mai mulți, sunt numai unul. Numai când bem, vedem doi, dar altfel e câte unul. Așa. Dacă am vreo experiență în care Dumnezeu a clădit fără să... din câte mi-am amintesc eu, nu. Tot ce am văzut eu și în Biblie, și în experiența personală, și în experiența altora din care îi cunosc eu, Dumnezeu nu ajută pe cineva până nu strică tot ce a făcut înainte. Într-un cuvânt, de ce a îngăduit ca Moise să meargă 40 de ani în pustie? Pentru că ce se clădise înainte era bun, dar pe de altă parte stricase. Într-un cuvânt, educația e foarte bună, educația care a primit el, dar credea că el poate prin metodele lui și înțelepciunea lui să rezolve. Și a trebuit în pustie să învețe umilința și credința în Dumnezeu. Iosif, băiat sincer, dar răsfățat, arogant și așa mai departe. A trebuit în pușcărie să învețe dependența de Dumnezeu, să învețe înțelepciunea, să învețe răbdarea, să învețe... Noi nu știm să... Noi vorbim de credința Dumnezeu, dar noi practic nu știm să depindem de Dumnezeu. Noi depindem de noi. Și când apare o problemă, noi încercăm să o rezolvăm noi. Foarte puțin se roagă și apoi așteaptă înțelepciune și apoi lucrează cu înțelepciune și așteaptă cu răbdare. Foarte puțin. Majoritatea vor un răspuns pe loc și acționează și fac greșeli. Într-un cuvânt, Dumnezeu trebuie să rupă toate obiceiurile astea ca după aceea să poată să lucreze ceva bun. Altfel, munca nu-i de calitate. N-are rezultate reale. De aia toți întins... Păi, o chestie concretă. Când am mers în America, adică credeam și eu că... Bine, eram cam fraier să cred asta. Credeam și eu că sunt cine aceea. Zic, băi, am făcut construcțiile, deși nu era cine știe ce. Așa. Am făcut și eu dreptul. L-am terminat, n-am dat barul niciodată. Doar am terminat și atât. N-am continuat, că după aceea... În sfârșit, poveste lungă. Am avut să zic și eu o film acolo de croitorie, făceam ceva bani. Și ce am zis? Mă cunoșteam cu primarul, mă cunoșteam cu șeful poliției. Ce am zis? Băi, sunt cineva. Și când am ajuns în America, n-am mai avut nici bani, n-am mai avut nici cunoștințe, nu știam nici engleză. Americanii credeau că dacă vorbesc cu mine tare, înțeleg. Adică vin la urechea ta, se bagă în gura ta și ta, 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 și vorbesc tare. Băi, tată, eu nu știu engleză, poți să țip cât vrei, eu tot nu înțeleg. Așa. Și vorbeau și mai tare când nu înțelegeam. Păi pe mine mă durea stomacul, mă jignea, adică aveam mândrie și încăpățânare și mă lua durerea de stomac că mă simțeam înjosit să vină la urechea mea să țipe și o să nu înțeleg nimic. Și eu care de felul meu vorbesc, nu puteam să vorbesc, trebuia să stai din gură, că nu știam cum să vorbesc. Aoleu, mă lua stomacul, uite așa îmi făcea pe aici, așa am făcut alergie de nervi. Eram plin de pete, mă mânca peste tot, nu mai puteam. Și a trebuit să mă umilesc și am ajuns să n-am mâncare, să n-am mașină, toți veneau la școală cu Honda, cu știu eu, cu Acura, cu așa, și eu eram cu mașina apostolilor, pe picioare, fără glumă. Mergeam la școală, mă întorceam pe picioare. Și când am ajuns să fiu umilit de tot așa, am zis, nenorocită, așa, expresie din neam în neam în familia Goia, scârboasă de America cu nația ta. Asta a fost expresia. Scârboasă de America cu nația ta, mă duc acasă, nu-mi trebuie America nici în papuci. Și m-am enervat pe America și am zis, gata, mă duc în România. Și mă amintesc că am plecat de la școală și m-am oprit în fața seminarului, este un trunchi așa tăiat și acolo niște boxe în stânga așa și cântă muzică din asta de fond religioasă. Și m-am oprit sub trunchiul ăla și am început să plâng și eram cu, uite așa, cu cap pus așa pe trunchi și am, Doamne, ce caut eu în țara asta? Când o duceam bine în țara mea. Și am început să plâng. Și vine doctor Blanco, care era decanul școlii, îmi trage una pe spate, de era să mă dea cu capul de copac, și zice, young man, why do you cry? De ce plângi? Și eu m-am făcut drept, m-aș dau și am zis, I never cry. Eu niciodată nu plâng. Zice, tinere, tu ești cam mândru. Zice, se vede că plângi.
Mă aștept bine la ochi, zic, nu, nu plâng. Uite aici, uite la mine, mă vezi tu plângând? Și ești mândru, va trebui să te rupă Domnul înainte să te folosească. Și a plecat. A trebuit să trec prin toate chestiile astea, să învăț că nu sunt nimic. Și după aceea s-a rezolvat Dumnezeu celelalte lucruri. Povestea e lungă, nu trec prin ea. Ideea este că Dumnezeu nu te poate folosi până nu înveți niște chestii. Așa că eu nu cred că poți fi folosit așa, hai. Uneori în lucrare, în ministrie, în slujire, există opinii că poate Domnul mai recuperează bucățile astea și nu. Dumnezeu nu repară, Dumnezeu omoară și dă naștere la ceva nou. Dumnezeu îți ia inima veche, nu o repară și spune una nouă. Zice că trebuie să mori ca să produci roadă. Dacă nu mori, nu produci roadă. Trebuie să mori. Am fost răstignit pe Hristos și nu mai trăiesc eu, El trăiește mine. Nu există, hai că amestecăm pe mine cu Dumnezeu și merge. Ori El, ori tu. Ideea este următoarea. Că oamenii vor rezultate fără să înveți niște lecții. Nu merge fără să crești în înțelepciune și maturitate și umilință. Hai că am ajuns mare și acum sunt gică spaimă. Nu merge. Nu poți să fii gică spaimă. Trebuie să, cu cât ești mai mare, cu atât trebuie să fii mai modest. Hai că am ajuns acum președinte de conferință sau de uniune sau știu eu și trebuie să fiu mândru. Trebuie să, cu cât ești mai mare, cu atât trebuie să fii în sinceritate. Nu să joci modestie ca la teatru. În sinceritate trebuie să fii servitorul celorlalți și să fii mai modest. Altfel nu meriți să fii acolo. Într-un cuvânt, trebuie să treci prin anumite lecții ca să poți să fii folosit. Altfel, aștept să fii folosit, dar de fapt tu nu vei produce niciodată rezultate. De aceea, când treci prin lecții, în loc să te superi și să ceri rezolvare, mai îndată te rogi ca Dumnezeu să te ajute să înveți ce trebuie să înveți prin lecțiile alea, când Dumnezeu le-a îngăduit cu un scop. Dumnezeu le îngăduie ca să creștem. Ok, altă întrebare. Eu n-am răspunsuri prea multe, așa că vă spun și eu părerea mea. Nu înseamnă că ce vă spun eu e bine. Asta e părerea mea. Da. Dar cine v-a spus că am reușit? Bine, deci eu nu sunt de dat un exemplu, pentru că eu n-am reușit, eu sunt tot cum sunt. Când am relație cu Dumnezeu dimineața și mă rog și studiez, mă controlez foarte bine, sunt atent când vorbesc, sunt atent ce spun și cum spun și am trecut prin atâtea necazuri și atâtea comitete și m-am fript de atâtea ori că uite oamenii, uite așa e, ce ai spus și spun că ai spus altceva. Și m-am fript să învăț să fiu atent, mai ales când lucrez cu oameni în poziții înalte, să învăț să fiu atent cât spun și ce spun și cum spun și să măsor fiecare cuvânt, să-l cântăresc. Înveți. Dumnezeu îngăduie, de aia trebuie lui Moise 40 de ani și lui ăsta 7 ani în pușcărie și lui Daniel, nu știu dacă știți, dar Daniel între prima viziune și a doua viziune a avut 40 de ani fără niciun fel de viziune. În sfârșit, de la 20 la 60 de ani Daniel n-a avut nicio viziune. Ok. Ideea este că toate chestiile astea nu e nimic la întâmplare. Nu e nimic la întâmplare. Dumnezeu folosește zi de zi ca noi să creștem. Nu se ocupă numai de noi, să creștem, să învățăm lecții. Ideea este că de câte ori îmi fac o viață de rugăciune și de studiu și umblu cu atenție și cu înțelepciune și așa mai departe, am biruință. Dacă mâine, indiferent că am 20 de ani în spație, 27 de ani sau cât de 50 de ani de pastorație, dacă mâine n-am studiat și nu m-am rugat și n-am fost atent, mâine mă apucă nerviar. Dar ideea este că asta afirmă că nu noi avem valoare, ci Dumnezeu în noi este care face schimbarea. Nu e ce deșteptăciunea mea, hai că sunt eu deștept și șmecher și acum pot să... Și o relație cu Dumnezeu te crește și atâta timp cât ești legat de Dumnezeu, ești bun. În momentul în care te-ai rupt, nu ești bun de nimic. Te întorci înapoi la obiceiurile vechi. Păi, firea mea este cum este. În momentul în care nu studiești, nu mă rog, că sunt prea ocupat sau cine știe pe unde sunt, apare din nou la suprafață. Eram acum în Turcia, eram obosit, noapte era zi, ziua noapte, în sfârșit. Am mâncat niște mâncare veche pe avion și nu mi-a prins de rău la stomac. Și dimineața m-am trezit târziu și începea orele, trebuia să predau. Și nu am făcut timp să mă rog. Păi în loc să predau, le-am spus lor a două ore de glume. Fără glumă. Când m-am dus înapoi la cameră, zic, bă, ce am făcut eu acolo? Venea să mă dau capul de pereți. Bă, eu sunt de la Conferința Generală, cum pot să fac așa ceva? Cum pot să fac așa ceva? M-am pus frumos pe genunchi, m-am rugat două ore, am stat și m-am gândit bine. Și după ce m-am rugat, m-am dus înapoi să predau. Și le-am predat oamenilor ce le trebuia să audă. Într-un cuvânt, nu e să zici că am biruit, ci Hristos în voi. Și ăla este un prezent continuu în greacă. Hristos în voi în continuu, în continuu. Numai El vă dă înțelepciunea și puterea necesară. Nu poți să zici că hai că sunt eu acum mare deștept și umilință. Mai ales într-o poziție de răspundere.
Nu merge să te bazezi pe înțelepciune, să fii mândru sau să fii încăpățânat. Umilință. Altă întrebare. Da. Cum poți să te rogi și să studiezi dacă te întindești? Păi e un lucru bun. Imaginează să te rogi atât de mult că adormi. Alții nu se roagă deloc și se culcă direct. Ăla e un lucru foarte bun. Tatăl meu îmi spunea așa, că i-am spus toată, băi, am vrut să mă rog ca tine și am adormit. Și că nu e mai pomenit, ești un copil bun. Și am spus, de ce? Păi ce, imaginează-ți când erai mic și îți povestea maică-ta povești și tu adormeai pe la jumătatea poveștii. Ce crezi, că maică-ta se enerva pe tine? Băi, stai să termin povestea? Sau te pupa pe frunte și te punea în pat? Ce, tu când te rogi, tu crezi că Dumnezeu se enervează că adormi la rugăciune? Dumnezeu se supără pe aia care nu se roagă, nu pe aia care se roagă până adorm. Și roagă-te în fiecare seară până adorm și e bine. Așa mi-a spus tata. Ți-am răspuns? Eu nu mă îngrijoresc de aia care se roagă până adorm. Mă îngrijoresc de aia care nu se roagă și adorm. Altă întrebare. E periculoasă această replică, da. Nu știu. În România s-a întâmplat ceva de când. O să vă povestim în afară. Așa, bine. Dintre ghilimele astea. Frații mei, noi personal trebuie să realizăm că suntem oameni. Dumnezeu se uită la noi și câteodată râde. Nu de noi, în iubire. Dar zâmbește și zice cu totul inconștienți. Că viața noastră nu face doi bani. Azi ești, mâine nu ești. Mă uitam așa, socrul meu, tare, dar tare, adică ridicat traversa de cale. Am pus în jurul grădinii traverse de cale ferată ca să zgrele și să separe iarba de grădină, să nu crească iarba în grădină. Și eu cu Gabi, cu fiul meu, luam o traversă amândoi și zice, ce grea e! Și mă duceam cu tractorul are o cupă în față și ziceam, ce băi, eu bag cupa, tu ține-o să nu, când împing cupa, să ridic, că nu poți să o ridic cu spatele. Socrul se uita la mine, zice, păi, tu tânăr te plângi, mă, se ducea socrul meu, ridica de un cap, mergea, subia, o punea pe umăr și pleca cu... Nu ne crezi câtă forță! Într-o zi, pac, accident cerebral, comoție, pac, a căzut, dus. Nu te înțelegi cu el. L-am găsit în cotețul de găini, l-am căutat nu știu câte ore, nu-l găseam. Ce faci mâine acolo? Am intrat și nu știu să ies. Azi ești, mâine nu mai ești. Nu, ce este omul? Dumnezeu se uită și zice, băi, un abur. Și noi ne permitem să fim mândri și să avem pretenții că noi suntem mari și tari. În loc să ne umilim, cine se umilește înaintea lui Dumnezeu, Dumnezeu îl va, așa spune Biblia, înălța. Ne umilim înaintea lui Dumnezeu și zice, Doamne, nu sunt nimic, ajută-mă Tu. Că Dumnezeu îți dă înțelepciunea, îți deschide ocaziile, deschide ușile, convinge oamenii. Duhul lui Dumnezeu convinge, nu tu. Dumnezeu convinge. Tu trebuie doar să ai o legătură cu Dumnezeu continuă, să-L lași să lucreze. Că Dumnezeu lucrează. Devină noi El. Suntem noi, că ne încredem în noi, sau suntem prea ocupați de nevoile noastre și nu avem timp de alții. Nu avem timp să căscăm ochii, să vedem ce se întâmplă în jurul nostru. Te uiți în societate, să vezi ce nevoi sunt. Că dacă zici, Doamne, deschide-mi ochii, Dumnezeu ți-i deschide. Nu mai sunt întrebări, da? Număr până la 3, dacă nu le-a spus. Ia. Ați menționat un proces de... Ai menționat un proces de evanghelizare foarte fain, așa, ca și cultură, ca și... Paranteză. Nu pretind că merge peste tot la fel. Adică ideea este principiul general. Poate să fie diferit de la loc la loc, fiecare localitate are nevoi diferite. Să nu mergem la proces. Așa. Mă întrebam dacă a existat odată sau ce impact ar putea avea un astfel de proces aplicat în interiorul bisericii. Ca principii generale, eu cred că sunt principii sănătoase și necesare. Ca metode micuțe și specifice, eu cred că trebuie schimbate de la loc la loc, pentru că fiecare biserică, fiecare oraș, fiecare grupă are personalități diferite, cu nevoi diferite, nevoi cu totul diferite. Și atunci nu trebuie să te blochezi pe un sistem și să încerci mem Janet cu mem Cofiu, știi? Toți la fel. Poate exprimarea mea a fost deficitară. Mă gândeam ca și destinatar final să fie interiorul bisericii adventiste. Ia, depinde de nevoi. Să fie vizată biserica adventiste. E cel mai important... Să încep cu biserica, pentru că biserica trebuie să fie sănătoasă ca să facă o treabă sănătoasă în afară. E cel mai important să ții cu biserica, dar trebuie să vezi ce nevoi sunt. Concret, să tratezi nevoile reale, nu nevoile care... Ce interes avea, ce succes aș avea eu să dau unei biserici de aici, care nu o cunosc, ce cred eu că aveți nevoie. Trebuie ca cei din locul specific, care știu ce nevoi sunt reale, să dea viziunea ca să tratezi nevoile reale, nu nevoile imaginare. Cred eu că aveți nevoie asta. Eu n-am de unde să știu. Ai
Nu știu. Ce știu eu că metoda care am aplicat-o noi în Lexington, au aplicat-o încă alte 11 conferințe, schimbând de la loc la loc anumite metode și anumite detalii. Și că au fost rezultate în toate 11 conferințele și am numele specifice ale celor 11 conferințe. Sunt 55 de conferințe în America, 11 dintre ele au aplicat metoda respectivă și toți au avut, mai mici sau mai mari, toți au avut rezultate bune. Cum se văd evenimentele actuale? Ok. Asta e o chestie foarte importantă, e o chestie foarte mare, nu avem timp să o discutăm. Vreau să vă spun așa. În Biblie, Isaia, Petru, Daniel, Apocalips. Plus Matei, unde e ceva mai generic așa, dau niște texte care oamenii le citesc și nu sunt atenți când le citesc. Nu citesc cu atenție. Le-am citit de 1000 de ori, am trecut peste ele și niciodată nu ne-am dat seama de fapt ce spune acolo. Marea luptă între capitolul 46 înainte, pe la 52-53, unde începe chiar cu evenimentele finale, dă aceleași lucruri explicate puțin mai în detaliu. Pregătire pentru criza finală. De asemenea, numai paragrafele esențiale și le pune din nou în ordine. Dacă vă uitați cu atenție, vi le pun tot într-un pachet scurt. În momentul în care se apropie cu adevărat sfârșitului, nu începutul timpului sfârșitului, ci chiar ultima parte, se întâmplă câteva lucruri. Unu, cade economia și vă pot da paragrafele și vă pot da textele, dar nu am timp să trec prin ele. Dacă intrați pe pagina Lexingtonului și dacă știți engleză, e un seminar acolo, sunt vreo 7 predici, nu alea 6 de parabole, nu, sunt mai multe, de fapt, trebuie vreo 8, nu mai știu, dar sunt acolo, le găsiți. Și sunt unele care dau evenimentele cu textele. E, o să fie o cădere economică totală, o cădere masivă, nu cum a fost în 2008. Criză economică, criză reală. 2. Se ajunge la putere foarte mare cu homosexualismul. 3. Bisericile protestante, în special Southern Baptist Belt, deci centura de baptiști de sud în America, în zona Tennessee, Kentucky, Georgia, Alabama, zona aia, Carolina, zona aia de baptiști au putere extraordinară politică. Extraordinară. Orice președinte care a fost vreodată ales în America n-a fost ales fără aprobarea lor. Trump s-a întâlnit cu ei și au spus așa: dacă vrei să te votăm, asta e condiția. Desfințez separarea de biserică și stat. Nu știu dacă ați auzit ce am zis. Baptiștii din sud au cerut lui Trump, i-au spus: noi te votăm, nu ne interesează ce vorbești în plus. Te votăm dacă tu schimbi legea de separare dintre biserică și stat. Cade economia, până acum v-am mințit ce v-am spus. Următorul a zis: țineți minte chestiile astea. În momentul în care homosexualitatea și duminica se legalizează, punctul 3, se unesc biserica și statul, în momentul respectiv începe ultimul segment al evenimentelor finale, care se va desfășura foarte repede. După Apocalips și după Spiritul Profetic se va desfășura cu o rapiditate de nu poți să te ții la ele. La ora asta, cel nou Gorsuch, care a fost ales în Curtea Supremă, a fost pus de Trump, ăsta e punctul lui, să desfințeze separarea dintre biserică și stat. Ăsta e rostul lui. Și acum un caz, e o biserică în Alabama, care are o școală, care nu îi interesează pe ei separarea de biserică și stat. Pe ei interesează că în legea respectivă e un articol care spune că dacă tu ești o școală care aparține unei biserici, n-ai voie să primești bani de la stat. Că dacă statul îți dă ție bani, trebuie să le dea la toate bisericile egal. Că altfel face părtinire. Nu poți să dea bisericii astea și astea să nu-i dea. Ori dai la toți, ori nu dai la niciunul. Că în cazul în care tu dai numai la unul, înseamnă că biserica aia e suportată de stat. Și tu nu trebuie să susții o biserică, numai una. Statul cu biserică să nu se amestece. Ăia au un playground pentru copii și sunt săraci. E o școală micuță, vai de lume, sunt săraci toți, n-au bani să repare. Și au cerut orașului, autorităților locale, să le dea bani de la oraș să repare playground-ul de copii. Și au zis: nu putem, că e legea de separare dintre stat și biserică și noi n-am voie să vă dăm bani. Dacă dăm vouă, trebuie să dăm la toate bisericile suma respectivă. Ăștia au trimis cazul la districtul, la cortul, la tribunalul de district. Exact. Ei au refuzat,
Au ajuns la Curtea Supremă. Și la Curtea Supremă, ăsta nou, care era votul de tai, erau 4 și 4, egali. 4 împotrivă, 4 pentru. Ăsta ultimul e pentru. Deci acum urmează ca să se voteze că se poate uni statul și biserica și se poate să le dai banii lor. În momentul în care se votează asta, eu nu spun că o se voteze, poate nu. Poate nu trece luna asta, poate nu trece nici la anul. În momentul în care se votează, se deschide fereastra la toate celelalte care urmează. Ca statul să se poată să se bage în viața bisericii, să spună ce să faci și ce să nu faci, le dă dreptul ăsta și biserica se bage în politică și să spună statului ce să facă. Și asta se întâmplă. Dacă se întâmplă acum 50 de ani, nu credea nimeni. Dar acum toată lumea s-a obișnuit și nu e nimic de mirare. Asta se întâmplă acum. În momentul în care biserica și statul se unesc, următorul lucru. Baptiști și luteranii în America, oamenii de rând sunt oameni nemaipomeniți. Oameni de calitate. Dar conducătorii, unii așa, unii așa. Când am ținut evanghelizare în Janesville, Wisconsin, m-a sunat preotul luteran. Pentru că 21 de oameni din biserica lui erau supărați cu el că le tot cerea bani. Și a venit la noi. Și a zis că la noi nu se cer bani și că le place. Și m-a sunat și mi-a spus așa. Dacă tu mai ții evanghelizare, eu vin cu pușca, te împușc și apoi mă duc și mă plec la poliție. Și nu-mi pasă că fac pușcărie, dar te omor. Deci preot mi-a spus treaba asta, că mă omoară. Și a zis, bă, o să mă rog pentru tine, bai. Și am închis telefonul. Ne urăsc pentru că ei sunt congregaționaliști, sau cum se zice. Congregaționaliști. La ei sunt plătiți în funcție de numărul de oameni. Ai oameni mai mulți, salariu mai mare. Adică ăla era plătit 275.000 pe an și eu am plătit 45.000 pe an. Pentru că el avea oameni mulți, iar la noi nu contează că ai puțin sau mulți. Salariul tot ăla. Poți să ai 7.000 de membri sau 50 de membri. Salariul e acel la pastorii adventiști. Egal. Nu e nicio diferență. Poți să botezi 100 sau să nu botezi niciunul. Tot salariul ăla. Nu se schimbă nimic la mine. Și omul zice, bă, păi tu când îmi iei mie 21 de membri cei din comitet și cei mai tari financiar, tu mi-ai scăzut mie salariul. Ne urăsc. Când am ținut evanghelizare în Lexington, 4 pastori baptiști au venit și mi-au spus așa. Ține cu oamenii care nu merg la nicio biserică, dar nu cumva să iei un om din biserica noastră, că noi ne unim și mergem împotriva ta. Așa mi-au spus. Într-un cuvânt, când noi începem să predicăm Evanghelia, ce credeți că fac preoții ceilalți? Se bucură? Că o să ceară statului să intervină, să ne oprească. Cum în Rusia au intervenit și nu mai lasă martorii lui Jehova să țină niciun fel de, să dea cărță, nimic, să bată ușa nimănui, o să intervină și să ne spună numai de aici înainte, nu mai predici. Dar asta e presupune, adică eu nu știu că o să fie așa. Presupun. Ideea este că în momentul în care se unește biserica și statul, se deschide ușa la toate necazurile celelalte. De asemenea, se spune acolo în Apocalips că toate evenimentele, toate plăgile mai exact, durează un an. Dar ideea e că înainte ca plăgile să se deruleze, o să fie un decret duminical, care nu e clar. Biblia spune că, deci explică de semnul fiarei. Semnul fiarei e biserica catolică, Biblia îl spune în Ezechiel și în Matei și Marcu, care e, iar biserica catolică îl spune tare și mare în toate conferințele lor. Semnul nostru este duminica pentru că noi am schimbat și toate bisericile ne recunosc autoritatea pentru că toate țin duminica și așa mai departe. Vă dau articolele lor. Sunt multe, nu unul sau două sau zece. Peste tot, plin de ele. Ei spun treaba asta, nu trebuie să spunem noi. Ideea următoarea. La ora asta nu contează că ții duminica sau sâmbăta. Eu nu spun să țineți duminica. Dar la ora asta sunt oameni de calitate și care țin duminica și care țin sâmbăta. Dar în momentul în care se dă un decret prin care spune toți care nu țin duminica să fie dați afară din servicii, să ta. Ce faci atunci? Dacă ești în biserică și nu ai avut o relație cu Dumnezeu, o lași baltă, că de ce să suferi pentru un lucru care nu e real în viața ta? Iar dacă ești în lume și te gândești la chestia asta și începi să studiezi, îți dai seama, băi, uite ce spune în Biblie. Da, pot să vă întreb o secundă? Da. A trecut secunda. Pe vremea lui Ceaușescu, sâmbăta se lucra, corect? Da. Putem să echivalăm chestia asta ca un decret? Putem. Se poate, nu, se poate, dar în multe forme. Se poate dacă ca blue color, adică să dea lege cum e în Germania, nu lucrezi ca să fie liniște cu familia. La nivelul anului 1980, în Biserica Adventistă, se credea că ăsta este decretul nu. Pentru că era un semn al timpului. Uite că acest semn al timpului nu a fost real. N-a fost real. Adică, unde e exact validarea asta în timp? Deci, am înțeles. Pe toate cele e o întrebare validă. Punctul meu nu este că va fi peste tot la fel, nu știu, Dumnezeu știe. Punctul meu este că toate profețiile din Biblie s-au împlinit și când vine vremea se va împlini și aceea. Cum? Nu știu. Când va veni vremea,
atunci o să știu. Când se întâmplă, o să pot să pun degetul. Aha, acum știu. Eu nu pot să prezic că nu sunt Dumnezeu. Eu doar știu că se va întâmpla. Detaliile cum se va întâmpla, să trăim până atunci și o să vedem. Punctul meu este altul. Nici nu mă interesează cum o să se întâmple. Că o să fie blue color law, că o să fie... Nu mă interesează cum. Ideea este că o să ajungă la intoleranță religioasă. Asta e ideea. Când se ajunge la intoleranță religioasă, punctul meu real este ăsta. Nu cum, ci eu personal. Ce acțiune o să iau? Eu personal o să rezist sau nu? Pentru că dacă eu personal am o relație cu Dumnezeu și sunt tare în punctul respectiv, nu mă sperie legea sau că mi-a serviciu sau casa. Mă doare capul de ei. Adică mi-au zis în armată că dacă nu lucrez sâmbătă, mă pun în pușcărie și mă duc capul de ei. Bine, mă punem în pușcărie. Care e problema? Nu. Dar dacă mă sperii de ei și renunț, ce se întâmplă, nu? Ideea este, dacă nu ești în stare astăzi să iei o hotărâre când e vorba de lucruri mici, crezi că o să iei atunci o hotărâre când e vorba de libertate? Asta e tot punctul. E o chestie de educație progresivă. Exact. Și cum va fi, nu știu, sigur, eu nu pot să prezic, nu pot să-mi permit să spun așa ceva până nu sunt sigur. Eu, înainte, când eram așa mai tânăr, predicam și credeam că spun bine. Acum mă uit înapoi și mi-e rușine de ce am predicat și nu știu cum să fac să repar. Pentru că la ora asta nu-mi permit să predic ceva de care nu sunt sigur. Iau Biblia, studiez și spun ce știu. Ce nu știu, nu-mi permit să spun că asta e părerea mea. Nu, nu pot să-ți permit să predic ce nu știi. Două cuvinte despre închiderea harului, când oamenii nu mai au șansă să se întoarcă la Dumnezeu. Când o să vadă legea duminicală, când o să vadă adventiștii că sunt asupriți, sau cei care vor ține sâmbăta. Este lung subiectul. E foarte lung, e foarte lung. Părerea mea că nu o să știe nimeni că harul e închis. Părerea mea personală e că greutățile o să fie, dar nu la fel peste tot. În anumite țări va fi puțin, în altele mai mult, în aceeași țară. În zona asta o să fie mai bine, în statul cu tare mai rău. În același stat, în zona asta e mai bine, în zona aia mai rău. La serviciul ăsta e mai bine, la ăla e mai rău. Ideea mea că o să fie diferit din loc în loc, cu încercări diferite și de diferite feluri din loc în loc. Dar o să fie o criză generală economică, o să fie o criză generală cu diferite nivele, nu tot peste la fel, dar o să fie o criză generală socială, o criză generală politică. Uitați-vă în toată lumea, parcă au luat-o toți razna, peste tot, toți conducătorii de țară, nu toți, foarte mulți conducători de țară la ora asta au început să fie dictatori. Adică nu numai că în Turcia sau că în Filipine sau că în America sau că în Rusia sau peste tot pe unde te uiți, au luat-o în direcția asta. Și, deci, o criză generală morală, o criză generală economică, o criză generală în toate punctele de vedere, cataclismele, tot se merge în jos. Și o să ajungă la un punct la care oamenii ajung la disperare. Și dacă n-ai o speranță în Dumnezeu, nu reziști. Adică mă uit la ăștia pe stradă și pierd mințile. Sunt disperați că își pierd casa, că își pierd cutare, că își pierd... Când a căzut economia în 2008, începuseră să nebunească, se duceau acasă și împușcau nevasta și apoi se împușcau în cap și pe ei. Băi, omule, stai, amen, dacă trăim, trăim, dacă nu, nu, stai să vedem. Nu te-a pus să te împuști. Își pierd mințile oamenii care n-au un Dumnezeu. Când criza vine, ideea este că dacă n-ai un Dumnezeu real, nu reziști. Cine știe, chiar dacă reziști, dar nu ești unde trebuie să fii. Eu nu știu când se închide harul. Ideea este că nu o să știe nimeni când o să se întâmple și când vin evenimentele respective date în Apocalips, o să fie un timp foarte scurt până la sfârșitul pământului. Nu. Nu. Deci, noi nu știm încă o dată, noi nu știm când se închide harul. Noi nu știm când se închide. În realitate, oamenii se schimbă până se închide harul. După aceea, Biblia spune așa. Cine este drept, rămâne nedrept. Cine este așa, rămâne așa. Nu mai e schimbare. Ideea e că nimeni nu poate să pună punctul. Uite, acum a fost asta. Când noi ne dăm seama, suntem în timpul plăgilor din Apocalips. E prea târziu. Atunci, de ce ai închis de mult? Atunci, de ce ai închis de mult? După ce harul se închide, se mai poate păcătui? Ce credincios care este? Ai păcătuit? Ăla e un subiect foarte mare. Foarte, foarte, foarte mare. Eu cred că nu. Dar trebuie să înțelegeți o chestie foarte mare. Noi când ne gândim la păcat, avem o viziune foarte distorsionată a ce e păcatul și a ce e credința. O viziune extrem de... Ca de exemplu, fiți sfinți căci eu sunt sfânt. Așa credeți că spune, da? Ei, nu spune așa în greacă. Spune iubiți desăvârșit căci eu iubesc desăvârșit. Așa e traducerea. Dumnezeu este iubire. Eu nu spun că poți să faci orice că iubești. Gata, te iubești și de aia poți să faci orice. Eu nu spun treaba asta. Dar în momentul în care îl iubești pe Dumnezeu fără rezerve, mai mult decât pe tine, mai mult decât viața, mai mult decât serviciu, mai mult decât tot, cu toată inima, cu tot trupul, cu tot sufletul, cu toată puterea, cu tot ce ai, cu tot, mai mult decât orice, n-ai de ce să păcătuiești, că îl iubești pe el mai mult decât serviciu. Îl iubești pe el mai mult decât viața ta, n-ai de ce să păcătuiești. Problema este că noi credem că îl iubim pe Dumnezeu, dar avem o religie de forme. În realitate nu e o iubire. Vă dau un exemplu. Eram la cor. Eram tânăr, eram copil, cântam la tenor.
Și Dana era prietena mea, era, acum e soția mea, cânta la altul. Eu eram în spate, în dreapta, era în față, în stânga. Aldea predica pastorul în față, eu credeți că ascultam la predică? Nu m-a interesat predica lui, nu mă durea capul de el. Eram cu ochii pe Dana. Eram cu ochii pe Dana și mă uitam la obrajii ei, la ochii ei, la buzele ei, la nasul ei. O analizam așa, bucățică, cum sunt buzele, cum e fața, cum e corpul. Eram cu ochii pe ea. O mâncam din priviri. O, așa mă uitam și apoi închideam ochii și mi-o imagineam, când mă duc acasă, pot să închid ochii și să o văd. O visam noaptea. Visam că suntem căsătoriți. O dată mi-a zis Dana, ce, bă, nu te mai uita atâta la mine. Dar zic, de unde știi? Păi ce toată lumea vede. Numai eu nu știam că vede toată lumea. Păi nu m-a interesat că vede toată lumea, mă durea capul de lume. N-au decât să zică ce vor, adică mie îmi place de ea și punct. Nu? E, vreau să vă întreb. A fost prima mea prietenă, nu, Pieție? Și ultima. Păi eram împreună amândoi și în Grand făceau mișto de mine. Bă, mai las-o pe Dana. În Grand făceau mișto de mine. Băi, cum e, Sturzoiule, unde ești tata? Sturzoiul și Coachim lui cea, băi, tu ai pavroată o fată, nu, băi? Bă, nu fii, mă, prost, mai sunt și alte fete. Vezi și tu, casca ochii, băi, uite-te în stânga, în dreapta, mai vezi și pe cealaltă, nu mai pe Dana. Nu, mă, că eu iubesc pe Dana. Lasă-mă că o să te răzgândești. Da, mai vorbim noi. Ok, vreau să vă întreb acum. Noi vorbim că, vai, ce mult îl iubesc pe Domnul. Oh, how I love Jesus. Bolonii. De unde atâta iubire? Zicem că îl iubim pe Iisus? De câte ori stați cu ochii pe El la rugăciune? Sau cereți? Doamne, dă-mi aia. De câte ori te duci la rugăciune și, Doamne, am venit că mi-e dor de Tine. Ia, am cancer, mi-am pierdut serviciu, dar nu o să te rog să mă vindeci, nici nu o să te rog să-mi dai serviciu. Am venit că mi-e dor de Tine. De câte ori ne ducem la Dumnezeu și spunem, Doamne, nu pot, ca David în Psalm 63, mai, timpul cu Tine e mai bun decât mâncarea. O zi în prezența Ta e mai bun decât o mie de zile în Las Vegas. Sau trecem la alt punct. Sau trecem la alt punct. Zicem că îl iubim pe Dumnezeu. Hai, uite așa, concret. Îl iubim pe Dumnezeu, da? În momentul în care ni se cere să renunțăm la ceva pentru Dumnezeu, stăm și ne gândim. A, păi dacă dau asta sau dacă fac asta, eu ce fac? Mersi. Să mă rog, să vedem, Doamne, să dau. Păi dacă îl iubești mai mult decât orice, ce înseamnă că mai mult decât orice? Orice! Înseamnă că nu trebuie să stai pe gânduri. Păi mie dacă îmi cere Dana spăl vasele, crezi că stau să mă gândesc? A, stai să mă rog. Du-și spăl vasele, tată. Nu e greu. Că o iubesc. Când Dana se simte rău, eu nu-i spun, ce-mi pasă mie? Stai jos, hai că-ți fac eu mâncare. Îi fac cartofi prăjiți, pun murături lângă ea, îi aranjez, mă duc și le duc la pat. Mă duc și le duc la pat. Lasă, fată, reforma, acum mai vorbim de iubire. Mă duc și le duc la pat. Ce credeți? Credeți că nu mă iubește înapoi? De 1000 de ori mai tare. Credeți că pierd? Când e nevasta fericită, e și bărbatul, e și toată casa fericită, nu? Nu pierd, eu nu fac asta să câștig, să o manipulez. Dar vă spun eu că eu câștig la faza asta. Adică, tu când spui că îl iubești pe Domnul mai mult decât orice și când Domnul face un apel să te duci să faci ceva sau să dai ceva și tu stai să te gândești, păi tu spui că îl iubești pe Dumnezeu, dar dacă l-ai iubit cu adevărat, n-ai stat pe gânduri, man, când îl iubești cu adevărat. Îl iubești mai mult decât viața, îi dai tot. Nu stai să te gândești. Adică la noi tot e o teorie. Ia, hai că nu mai vorbesc prea mult, ca de obicei. Ok, nu mai sunt întrebări. Ia. Bisericile protestante în America merg în jos toate. Toate. Incluzând baptiștii, toți, metodiștii, toți, penticostalii, toți. Biserica Adventistă în America, eu vă spun în America. Vă dau și statisticile pe glob. Mi le amintesc aproape sigur. S-ar putea să greșesc una, două pe aici, pe acolo, dar în general. În America crește cu 3,4%. 3,4. Mormonii cresc cu 2,2. Aia sunt următorii după noi. Marturii lui Jehova cu 1,8. Și sub ei nu mai amintesc, dar știu că baptiștii sunt sub 0, adică cu minus 0.2. Ceilalți, deci toți sunt sub 0, într-un cuvânt, nu cresc, ci descresc. În fiecare an sunt mai puțin, până... Deci bisericile toate merg în jos. Adventiștii merg în sus, dar foarte încet. Adventiștii merg în sus și toți ne cheamă Fuller, seminar baptist. Ne cheamă pe noi, profesorii noștri din Andrews, să predăm la ei cum se ține evanghelizarea. Deci pe noi ne cheamă să învățăm pe ei cum să ține evanghelizarea și noi nu știm nici noi, dar să învățăm pe alții. Așa. Ideea este că bisericile merg în jos și sunt disperați că își pierd influență și din cauza asta apelează la politică, apelează la stat ca disperare, apelează la ajutorul din afară, pentru că ei nu mai și-au pierdut misiunea.
Întrebarea este alta. Credeți că noi suntem mai buni? Asta e întrebarea. Pentru că 3,4% e nimic comparat cu ritmul de creștere al populației. E nimic comparat cu, gândiți-vă așa, suntem aproape 8 miliarde de locuitori pe pământ. Este sau nu este așa? Dintre care, ascultați cu atenție, 1,9 miliarde sunt musulmani. 1,9 miliarde nu știu de Hristos. În momentul în care te duci în fereastra 40-20, știți la ce mă refer? Middle East. Middle East și North Africa, acolo. MENA se numește. Middle East, North Africa. În zona aia, 80 și, nu mai amintesc, nu vreau să exagerez, nu vreau să mint, 80 și ceva, aproape de 90, 86-87% n-au auzit numele Hristos încă în viața lor. Iar ceilalți au auzit, dar nu știu nimic despre asta. Cum predici tu Evanghelia la toată lumea când ăia nu știu nimic? Vedeți? Așa este. Acum biserica noastră la ora asta... Se numește lipsă de, după părerea mea, unul lene și doi la mână... Lipsă de înțelepciune. Vreau să spun că acum biserica a luat niște măsuri, de-abia am început. De-abia s-a început. În biserica noastră noi de-abia am început. S-au luat niște măsuri prin care s-au trimis în statele respective musulmane și comuniste, unde sunt ușile închise, și hindu în India, să știți că acum s-au închis porțile. Nu se poate predica în India, te arestează dacă predici. Ok. S-au trimis în statele respective oameni care sunt acceptați, în special de sănătate. Deci, doctori care se mută acolo și care lucrează cu populația cu sănătate și după ce clădesc o relație de prietenie cu conducerea, de exemplu, avem acum, nu vă spun cine și nu vă spun locația unde, dar avem în Middle East, în țări unde e dezastru, e război și e rău de tot acum, nu pot să vă spun că nu. Trebuie să nu se discută. În momentul în care se află numele, omul ăla poate să fie luat mâine. Dar avem nume care au fost antrenați și sunt acolo, care țin cu ei sănătate, au deja sanatorii, spitale și locuri din astea facilități, unde lucrează cu ei și au clădit relații de prietenie cu conducători, cu familiile lor, cu oameni din societate și așa mai departe. Și în momentul în care ai o relație de prietenie, după aceea poți sândă-ți, de exemplu la musulmani, sunt 2 zile pe an în care poți să le dai literatură dacă îți ceri ei. Tu n-ai voie să te duci la ei, n-ai voie. Dar tu dacă ai un but și acolo ai cărțile, și dacă ei vin și cer, ai voie să dai cărți de alte religii, dar numai 2 zile pe an. E lege. E lege fizică. De exemplu, în Turcia s-a întâmplat asta acum o săptămână duminică. Deci, mâine, o săptămână în urmă. Am avut un, se numește un eco, nu știu cum, în bazarul mare din Istanbul. Acolo au fost toate astea de sănătate, e deja spital acolo nu știu cât timp, și au dat cărți. Au venit, au dat peste 1200 de cărți săptămâna trecută. Eu nu spun că asta e un lucru mare. De un început. Dar vreau să spun că acum se încearcă să se introducă în zona aia. Ideea este alta. Toți, indiferent că ești în Africa, sau că ești în Turcia, sau că ești în Pakistan, sau că ești în Iran, toți au celular. Până și un african sărac îl vezi cu celularul, băi, tată, la ureche. Eu nu știu de unde au bani de celular. Probabil că e ieftin celularul acolo. În momentul în care discutam cu ai noștri de la GC, de la General Conference, în momentul în care noi devenim înțelepți, să ne punem apps pe telefoane prin care omul să poată să asculte pe telefon. Să citească Biblia pe telefon, să primească lecțiunea pe telefon, să fie totul pe telefon, la deget, uite așa. Când ăia toți în țările au telefon, se predică Evanghelia fără să te duci tu acolo. Și așa mai departe. Sunt metode, trebuie să ne rugăm pentru înțelepciune. Și eu cred că Dumnezeu va deschide porțile. Cred că, nu știu asta, nu e o profeție, nu cunosc, n-am auzit-o nicăieri, nu sunt sigur, poate să fie o prostie. Eu cred că Dumnezeu va îngădui să cadă puterile care sunt potriva lucrării lui Dumnezeu, ca să poată să predice Evanghelia acolo. Ca de exemplu, sunt atât de mulți extremiști în lumea musulmană, că s-ar putea, zic eu, nu știu, s-ar putea ca țările să se unească la un moment dat împotriva lor, să doboare puterea musulmană, mă refer la, nu să aibă treabă cu oamenii, ci mă refer la conducerea extremistă, încât să fie libertate în rest. Nu știu cum. Ideea este că Apocalipsa spune că înainte să vină Domnul va se cai Eufratul și Eufratul reprezintă puterea musulmană. Undeva, într-un punct, trebuie să-și piardă puterea ca să poată predica Evanghelia acolo. Dar eu nu vreau să intru în detalii de genul ăsta acum. Ok, haideți să terminăm totuși. Că... În China se lucrează cu foarte multă putere chiar acum. Sunt niște detalii care nu pot să vi le dau, dar pot să vă spun că să vă rugați pentru 2 persoane acolo, care acum au fost arestate, care făceau o treabă nemaipomenită.
Nu pot să vă dau nume sau locația. Dar sunt două persoane acum care sunt în pușcărie. Care făceau o lucrare extra imensă, gigantică în China. Și erau la cheie, la cheie, la tot ce se întâmpla acolo, la inima tot ce se întâmpla în China. Și la două persoane au fost arestate acum, să zic eu, 3 săptămâni. Ea nu pot să intru în detalii. Ideea e că vă rugați, pentru că Dumnezeu poate să lucreze. Dar în China se face acum o lucrare destul de mare. Iar Dumnezeu o să deschidă ușile, fără discuție. Fraților, punctul este altul. Noi suntem, fără supărare, noi suntem foarte curioși de semne. Că așa suntem noi, oamenii, suntem curioși. Ne place senzaționalul. Vezi un accident și te oprești și te uiți. Că așa suntem noi, ne-am născut curioși. În special rasa română, suntem curioși din calea afară. Nu știu dacă e atât de important să știm semnele, cât să fim pregătiți azi. Pentru că dacă noi, în loc să ne ocupăm de semne și de senzațional, ne ocupăm de relație, suntem pregătiți azi și avem o relație cu Dumnezeu sinceră. Și avem o relație cu Dumnezeu mâine și o relație cu Dumnezeu poimâine, Dumnezeu încet, încet, prin școala vieții ne pregătește și când vin semnele, vom fi pregătiți. Dacă nu, chiar dacă ne dăm seama când vor veni semnele, va fi prea târziu. Eu cred că e mai esențial să ai o pregătire serioasă, spirituală și sinceră și umilă și continuă. Adică așa cum să spun eu, cum se zice, perseverentă. Îți pui inima să te ții de asta, zice, David și-a pus inima să-L caute pe Domnul. Îți pui toată inima să-L cauți pe Dumnezeu zilnic. Eu cred că aia e mai esențial decât să știm semnele. Adică eu pot să vă spun niște semne și să fiu cu totul greșit, să cred că sunt bine și când se întâmplă să zic, băi, tată, ce rătăcit am fost. Eu nu pot să-mi permit să vă spun dumneavoastră semnele care nici eu încă nu le știu sigur. Adică am studiat în ele, m-am băgat, am luat profețiile, dar nu înseamnă că le știu sigur. Am găsit puțin mai mult decât înainte. Dar nu e încă totul clar. Și profețiile nu sunt ca să știi înainte, ci atunci când se întâmplă. Atunci când se întâmplă, să știi că a fost totul profetizat. Ideea este că noi trebuie să ne pregătim zilnic. Asta e toată ideea. O viață serioasă de credință, nu o formă de credință ca să te minți. Mă duc la biserică. E bine să te duci la biserică, dar dacă nu ai o viață de relație cu Dumnezeu, degeaba te duci. Personal, vă spun o chestie așa, mă fac voluntar și vă spun sincer. Când personal studiez și mă rog dimineața și îmi fac timp să-L caut pe Dumnezeu și să caut planul Lui pentru ziua respectivă, văd prezența Lui Dumnezeu în jurul familiei mele. În jurul copiilor și așa mai departe, în jurul casei. Și când sunt grăbit și nu-mi fac timp de studiu dimineața, văd atacul lui Satana și necazurile care mă lovesc în ziua respectivă. Satana te urăște. Când îl servești pe Dumnezeu, Satana te urăște. Ca un leu. Încearcă să te distrugă. Nu-i place. Când credința e o formă, n-are treabă cu tine, că ești tot la una cu ceilalți. Dacă în credința e sinceră, Satana te urăște. Și atunci nu ai nicio siguranță decât o relație cu Dumnezeu, că numai Dumnezeu poate să pună un zid de protecție. Cum zice? Zice, toată armura lui Dumnezeu. În Efeseni 6, vă amintiți? Scutul, amintiți sandalele, toate alea, în Efeseni 6. Ăla e un subiect tare de tot. Dacă aș avea timp acolo, v-aș ține, am avut un subiect de 3 predici din Efeseni 6 în care arată cum să te protejezi de atacul lui Satana. Clar, cum să te, după Biblie, cum să te protejezi de atacul lui Satana. Ei, vreau să spun că eu am învățat, când zice în engleză un hedge of protection, un zid de protecție. De fapt, știți că cuvântul ăla, dacă îl găsiți în mai multe locuri din Biblie, e găsit în Geneza, când spune că Adam și Eva erau înconjurați cu... Deci erau dezbrăcați, dar nu era rușine, că erau înconjurați cu slavă. Cuvântul este un zid de protecție. Când se duce Satana și cel Dumnezeu zice, ai văzut pe robul meu Iov? Nu-i ca ceilalți. Și ce zice Satana? Te ascultă pentru că, așa spune în română, în ebraică zice, pentru că ai pus un zid de protecție în jurul lui și a casei lui. Ai pus un zid de protecție, n-ai lăsat nimic să atingă de el. E același cuvânt din Efeseni, care e un zid de protecție. Cuvântul ăla, pentru mine, a ajuns după niște studii făcute, să însemne foarte mult. Dimineața să cauți prezența lui Dumnezeu până ai prezența îngerilor lui în jurul tău. Eu mi-amintesc poveștile astea care Piții, Violeta, ceilalți pe aici le știu, sora Bucur, paca, nu? Care le știu, ceilalți le știu. Când era în mormântare la Oprișor, eu n-am fost acolo, era bunicul pe vremea, eu eram probabil că nu nenăscut încă sau foarte mic. S-au dus și că eram nenăscut. S-au dus jandarmii că n-aveai voie să fiu prea mulți oameni la un loc. Vă amintiți? Și povestesc bătrânii noștri, care s-au dus, săracii povesteau, că a venit jandarmii să-i bată cu ciomege și toți s-au speriat și bunicul zice, nu mă, eu ies înainte, Dumnezeu m-a trimis, gata. Și când a ieșit, ăștia s-au dat la o parte și l-au lăsat să treacă, care trebuia să-l ciomăgească. Și pe aceea l-au întrebat, ce domnul Goia, cine au fost soldații aia? Vă amintiți, sora Bucur? Care erau în jurul matale. Cine au fost soldații aia? Ce a fost aia? Un zid
de protecție. Un zid de protecție. Tata cu fratele Balașa s-au dus să dea cărți. Și că era poliția în sat, pe la Crăguiești, i-au luat-o pe podul ăsta. Și pe pod erau lemnele putrezite și rupte și lipsa. Și Beni Balaș era în spate și tata în față. Și a căzut, a călcat pe gol și apoi a călcat pe lemn. Și Beni zice, Pavel, ai călcat în gol. Și el se uită. Zice, el va trimite îngerii și va ține palma. Ce a fost acolo? Un zid de protecție. Ăsta s-au întâmplat, lucruri reale. Așa ne povesteau bătrânii. Acum eu vă întreb. Eu personal, când mă rog dimineața și îmi fac timp de relație cu Dumnezeu, simt toată ziua zidul ăla de protecție în jurul meu. Când nu-mi fac timp de Dumnezeu, satana mă atacă din toate părțile. Și eu vă întreb, ce mă ajută pe mine să cunosc toate teoriile din lume și toate doctrinele și toate profețiile, dacă n-am prezența aia cu mine? Ce înseamnă să fiu credincios? Să știi teoria sau să ai relația? Pentru că Biblia așa spune, Iisus, nu vă cunosc. Ce este viața veșnică? Să te cunoască pe tine. Să ai o relație cu Dumnezeu. Dacă n-ai relația, nu ești nimic. Toată cunoștința nu te ajută la doi bani. Eu nu zic că era cunoștința, nu mă înțelegeți greșit. Pentru că credința vine numai auzirii și auzirea vine cu cuvântul lui Dumnezeu. Eu nu zic că era cunoștința. Și dacă te oprești la nivelul de cunoștință și nu crești să ajungi și la nivelul de relație. Într-un cuvânt, care e punctul meu? Esențial este să-L cauți pe Dumnezeu în viața ta, în familia ta, în biserica ta, în serviciul tău, în tot ce faci, să ai relație cu Dumnezeu sinceră. Nu neapărat să cauți să fii sfânt, că tu nu poți să ajungi la sfințenie. Să-L cauți pe Dumnezeu și El va avea grijă să te facă sfânt. Va avea, te treacă prin ce trebuie să te crească, va avea grijă. Tu trebuie să-L cauți zilnic pe El.